faci firea acestui proiect de ordine de zi. Proiectul hotărâre prin aprobarea modului de utilizare a excedentului bugetar din 2015 prin selecția funcționarii, inițiator Alexandru Cristian, viceprimar. Proiect de hotărâre prin aprobarea acoperirii definitive a deficitului sesiunii de dezvoltare din Sucralul Salonești, inițiator Alexandru Cristian, viceprimar. Proiect de hotărâre prin aprobarea îndreptării erorilor materiale din cuprinsul anexelor la hotărârea numărul 46 din decembrie 2015, privind stabilirea impozitelor și taxelor locale și alte taxe asemănate acestora, aplicabile începând cu 2016 în Ciclonești, inițiator Alexandru Cristian, viceprimar. Proiect de hotărâre prin aprobarea planului de acțiune în proiect local pentru repartizarea orilor de muncă, beneficiarul de ajutor social pe anul 2016, inițiator Alexandru Cristian, viceprimar. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației pe anul 2016 la patrimoniul asociației de dezvoltare și voluntari de salutare Bacău și desemnarea reprezentantului municipiului până la adunarea generală a asociației, inițiator Alexandru Cristian, viceprimar. Proiect de hotărâre privind aprobarea tarifelor pentru serviciile de administrare a domeniului public și privat, practicate de 10 domeniul public și privat, Chesaonești, inițiator Alexandru Cristian, viceprimar. Proiect de hotărâre privind aprobarea rețelei școlare a municipiului Onești pentru anul școlar 2016-2017, inițiator Alexandru Cristian, viceprimar. Proiect de hotărâre privind soluționarea plângerii prealabile împotriva hotărârii Consiliului Local nr. 152 din 22 decembrie 2015 pentru aprobarea hotărârii Consiliului Local nr. 97 din 28 octombrie 2012 privind aprobarea ajustării tarifelor la proiectarea unor menajări. Inițiator, Alexandru Cristian, viceprimar. Proiect de hotărâri privind soluționarea plângii prealabile împotriva hotărârii Consiliului Local nr. 47 și alte taxe asimilate acestea, aplicabile începând cu 2016 în municipiul Onești. Inițiator, Alexandru Cristian, viceprimar. Proiect de hotărâre prin modificarea hotărârii Consiliului Local nr. 64 din 26 mai 2015, privind aprobarea cesionării drepturilor unor contracte de concesiune de închiriere, concesionarul își teren și închirierea unor spații comerciale, inițiator Alexandru Cristian, viceprimar. Proiect de hotărâre privind aprobarea construcției unui drept de uz și servitude, către 10 euro distribuție România ISA, așa cum spartece de teren de 200 metri pătrați, aparținând domeniului privat al municipiului Onești. Inițiator Alexandru Cristian, viceprimar. Deci nu am măsuri? Da, proiect de hotărâre, tot timpul m-a stăluțat, la care am rămas. Da, proiect de hotărâre privind aprobarea raportului, privind activitatea desfășurată de asistență personală ai persoanelor cu handicap grav, pe segmentul 2 al anului 2015, inițiator Alexandru Cristian, viceprimar. Proiect de hotărâre privind aprobarea postului mediu lunar de întreținere de anul 2016 la Centrul Social pentru Persoane Vârstă din Cestul Bolia și norma zilnică de hrană a persoanelor îngrijite în această instituție. Inițiator Alexandru Cristian, viceprimar. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local Onești numărul 28 din 27 februarie 2014 privind aprobarea criteriilor de repartizare a locuințelor aflate în administrarea municipiului Onești. Inițiator Alexandru Cristian, viceprimar. Și ultimul proiect, proiect de hotărâre pentru actualizarea documentațiilor și a indicatorilor tehnicilor economici pentru investițiile de facere infrastructură străzi din cartierul Buhoci, 6 Martie și Pociul, din municipiul Onești și modernizare străzi în cartierele Slobozia și Bilci, municipiul Onești și Bacău, etapa 1, străzi din cartierul Bilci, inițiator Alexandru Cristian, viceprimar. Și ultimul punct pe ordinea de zi, care sper să vă fie cel mai interesant astăzi, punctul 16 diverse. Vă mulțumesc că m-ați ascultat. Dacă sunt observații la ordinea de zi, dacă nu sunt observații, supun la vot ordinea de zi în forma prezentată. Cine este pentru? Da? Împotriva, abțineri, mulțumesc. Dacă aveți obiecțiuni la procesul verbal al ședinței anterioare, dacă nu supun la vot... Procesele verbale. Da, nu, dacă fiți verbale. Dacă aveți obiecțiuni la ele, dar din 22 decembrie și din 11 ianuarie 2016.
Dacă nu aveți obiecțiuni la întocmirea și evacuarea acestora, cine este pentru, vă rog? Cine este împotrivă? Abțineți? Vă mulțumesc. Cine este? Mă scuzați, domnul Martin. La care din proces? La care? Un două, pentru că n-am fost la ședință. Nu pot vota ceva la care n-am fost. Da. Intrăm în ordine de zi. Dezbaterea primul proiect, proiect de hotărâre prin aprobarea măririi de utilizare a excedentului bugetar din 2015 prin sesiunea financiară. Inițiatorul Alexandru Cristelici Primar. Domnul Sfântul Cuvântul. Doamne, doamne, consilier. Președintele anual al bugetului local, rezultatul încheierii discuției bugetare pe efectuarea regularizărilor, în limita sumelor defalcate din unele venituri ale bugetului de stat, precum și a transferurilor consolidate la bugetul de stat sau din alte bugete, se recortează în exercițiul financiar următor și se poate utiliza în ordine. A. Ca sursă de finanțare a cheltuielilor secțiunii de dezvoltare. B. Acoperirea temporară a bolurilor de casă provenite din decalajele între veniturile și cheltuielile secțiunilor de funcționare și dezvoltare în anul curent, în limita disponibilului rezultat, în urma acoperirii prevederilor litere A. C. Acoperirea definitivă a eventualelor deficite ale secțiunilor de funcționare și dezvoltare după caz la sfârșitul exercițiului bugetar. Suma de 4.763.063,01 de euro rezultă în cedentul anului 2015 se va utiliza ca sursă de finanțare a cheltuielilor secțiunii de dezvoltare în anul 2016. Din această sumă se scad 1.500.000 care au fost alocați la bugetul de stat pentru producerea și furnizarea energiei termice în sistem centralizat. Pentru finanțarea investițiilor se va utiliza suma de 3.260.862,01 lei. Supunem spre analiză Consiliul Local dacă vom folosi suma de 1.500.000 pe destinația dată sau se va dorea la bugetul local. La piața municipiului Ionești, excedentul bugetar este de 1.098.654,13 lei și se va utiliza tot ca sursă de finanțare a cheltuielilor secțiunii de dezvoltare în anul 2016. Față de cele menționate, vă rugăm să analizați această situație. Da, vă mulțumesc. Compartimentul și data. Doamnelor și domnul consilier, având în vedere prevederile următoare ale normativei pe baza articolului 58 al actului menirii al 27.3.2006 privind finanțele publice locale prin asigurarea subiectelor scolare, în baza articolului 36 al NIAT 4 literat, articolul 45 al NIAT 1 din legea 215/2001, administrații publice locale publicate cu modificările și completările scolare. Ulterioare, excedentul anual al bugetului local rezultat la încheierea exercițiului bugetar după efectuarea regularizării în limita sumelor defalcate din unele venituri la bugetul de stat, precum și transferul consolidat la bugetul de stat sau alte bugete, se raportează în exercițiul financiar următor, se poate utiliza în ordine pentru ca sursă de finanțare cheltuielor secțiunii de dezvoltare, pentru acoperirea temporară a golurilor de casă, pentru acoperirea definitivă a eventualelor deficite ale secțiunii de funcționare și dezvoltare după caz la sfârșitul exercițiului bugetar. Suma de 4.760.162,01 reprezintă excedentul din anul 2005 și se va utiliza ca sursă de finanțare a cheltuielor secțiunii de dezvoltare. Suma de 1.500 de lei, 1.500 de lei alocat la bugetul de stat poate fi utilizată numai pentru producerea și furnizarea energiei termice în sistem centralizat sau se virează la bugetul de stat. La piața municipiului Onești, excedentul este de 1.098.654,13 și se va utiliza tot ca sursă de finanțare a cheltuielor secțiunii de dezvoltare. Numai suma de 3.260.162,01 se va utiliza pentru finanțarea unor investiții. Față de cele menționate, rog să analizați și să decideți în consecință. Vă mulțumesc. Da, mulțumesc și eu. Aviz comisiei, vă rog. Cu două voturi pentru și două voturi împotriva, aviz negativ. Da, mulțumesc. Este mai în apometului. Amendament. Pardon, domnul Jarăs, un amendament. Dați-i, domnul și susțineți. Amendamentul se referă, de fapt, la o clarificare mai precisă a utilizării excedentului. Și am să citesc amendamentul. Amendamentul a fost de hotărâre numărul privind aprobarea modului de utilizare a excedentului bugetar din anul 2005 prin secțiunea dezvoltare a faptelor de zi a ședințe de astăzi. Articolul va avea următorul cuprins, că apropo utilizarea sumei de 3.260.162,01 reprezintă excedentul bugetar al anului 2005 prin secțiunea funcțională ca sursă de finanțare a cheltuielilor secțiunii de dezvoltare în anul 2016. Articolul 2 va avea
Motorul cu pinse aprobă utilizarea sumei de 1.500.000 lei alocate la bugetul de stat, care va fi utilizată pentru acea utilizare energiei termică, sistem centralizat. Iar articolul 3 este, de fapt, articolul 2 din proiectul inițial, care e unul mai procedură. Scopul acestui, repet, acestui amendament este de o clarificare mai exactă a sumei de 4.760.162.01, reprezentă excedentul bugetar anul 2015. Trebuie să discuți pe marea acestui subiect, v-am avea după discutarea. Vă mulțumesc. Discuții pe marea proiectului și amendamentului. Ca subiect principal al discuției care am să abordez este care fiecare dată această sumă de 1.500.000, care acum un an și 3 luni, decembrie 2014, dacă nu mă înșel, după ședință a Consiliului Local, toți consilierii prezenți la acea dată, am semnat acest sprijin pentru sistemul termofical. Banii au venit, chiar repede au venit, într-o lună, două maxim, o lipsă de transparență din partea administrației, se dorea utilizarea celor bani în alte scopuri. Noroc că un raport sau o hârtie de la guvern a parvenit și am tras un semnal de alarmă că nu putem utiliza acești bani în alte direcții decât cele stabilite de guvern și anume sistemul centralizat. Faptul că ei nu au fost folosiți timp de un an de zile arată o lipsă de preocupare a administrației. Reprezintă o incapacitate a administrației și o lipsă de preocupare pentru cetățenii care încă mai stau în frig. Cei de la Termon au venit cu niște soluții. Îi le-au prezentat. V-am mai dat și noi una. N-ați luat-o în seara. Nu v-a interesat. Nici măcar n-ați generat o discuție, o ședință extraordinară pe această temă. Noi consilierii nu avem motivine ca să o convocăm. Noi asta aveați. Nu v-a interesat. A trecut primăvara, vara, toamna și trece și iarna, oamenii stau în frig. Dacă le puteți da o explicație celor care stau în frig, vă rog să o expuneți. Nu știu dacă știți numărul persoane, va fi și noi interesați, numărul persoane care au stat în frig cel puțin 2-3 ieri din lipsa activității termonului. Am mai cerut, pe chestia a treia oară când cer, și o să mai cer în continuare, că vom mai fi aici, în acest mandat, raportul de activitate al Republicii Cămbrei, care a fost trimisul nostru acolo pentru a evalua activitatea și a da un sprijin societății Termon CTSA, Onești. N-am primit și nu cred că o să primim un raport de activitate al dânsului. În 2 ani și jumătate a primit salariul important de la Consiliul Local și de la Termon, pentru că nu are ce prezenta. Pentru că activitatea dânsului ne-a interesat și noi la Termon, nu există. Și atunci am dorit să știm de ce vechea administrație a vechiului primar nu au luat atitudine în acest sens și mi-a cerut un punct de vedere legat de situația termonului. Această situație a termonului este veche, nu-i de acum, între timpul vechiului primar, domnul Lemnaru. Eu de atunci am tras semnale de alarmă pentru că activitatea termonului se va închide. De acum 5-6 ani, tot spun, că ușor, ușor aceasta se duce spre închidere. Cine răspunde de această situație a termonului? Pentru că oamenii au plecat din sistem nu de bine, ci de rău. Datorită costurilor mari, datorită lipsa de cald de vara, etc. Faptul că noi în comisie am votat împotriva acestui proiect și am venit cu acest amendament a fost faptul că noi dorim ca acești bani, 1.500.000, să rămână la dispoziția administrației locale și cu cele din partea noastră, Consiliul Local, să cerem guvernul să prelungească această ședere acestor bani cu trezorerie la dispoziția noastră, să găsiți o soluție actual cu Consiliul Local în viitor, astfel încât să dăm o șansă termonului, pentru că cel puțin din punctul meu de vedere, sistemul centralizat, poate nu acum, dar în viitor, va rezolva soluția pentru încălzirea locuinței. Vă supun, v-am spus atenția amendamentul, doar în ideea de o clarificare mai bună a utilizării banilor, astfel încât suma de 1.500.000 să nu fie trimisă înapoi, să găsim o soluție de reutilizare. Rugămintea mea. Am o rugăminte către domnul Cristă.
ca în următoarea ședință să avem pe masa consiliorilor raportul de activitatea domnului Găburel. A primit bani importanți în fiecare lună de activitate care n-a prezentat. Așteptam, mulțumesc frumos. Cam mulțumesc și eu. Da, se discută despre acest proiect de termoficare de foarte multă vreme, în condițiile în care știm foarte bine că în momentul de față mai sunt 800 de familii care nu sunt raportate la sistemul, care nu au centrală proprie, care ar putea fi raportabile la un sistem centralizat, și undeva la 18, poate chiar 20.000 de proprietăți sunt prevăzute cu centrală termică proprie. În aceste condiții punem problema cheltuirii acestor 1.500.000 de lei. Sunt perfect de acord cu această chestiune. Însă îmi doresc în continuare, așa cum v-am spus și până acum, ca soluția cheltuirii acestor bani să fie una realizabilă și eficientă din punct de vedere tehnic și economic. Soluția pe care am primit-o până în acest moment, din punctul meu de vedere, nu este una fezabilă economic. Nu face dovada că există persoane suficiente să se reacordeze la sistemul centralizat, astfel încât prețul pe gigacalorie să fie unul de bun simț, suportabil, și sistemul să poată să funcționeze. Noi dacă cheltuim această sumă fără o fundamentare tehnică și economică foarte bună, care să ne dea siguranța, certitudinea că acest sistem va funcționa, vom îndatora populația municipiului Iorești cu acești 1.500.000 de lei plus penalități la momentul când Curtea de Conturi va revista această investiție într-un sistem nerentabil. Referitor la raportul domnului Claudiu Găburel, nu pot să vă promit eu, primar, că vi-l va da. Ce pot să fac, în schimb, este să vă promit că, în măsura în care legea impune asta, îi voi solicita un raport și decizia va fi a dumnealui dacă îl va înainta sau nu Consiliul Local. Așa este de răbdare. Ca să vă răspund, soluțiile au fost date de către cei de la Cărbun. Da. Nu numai noi. Au prezentat un punct sau două puncte. Nu, Consiliul. Eu vă mai prind un lucru. Dacă dumneavoastră sunteți pentru acele măsuri, propuneți un proiect de hotărâre de Consiliul Local să cheltuim banii pe răspundere și pe vot nominal în baza acelui proiect. Da. Eu, unul, n-aș putea să-mi asuma. Considerați că cei de la Termon nu și-au făcut activitatea. Nu spălați în locul. Gata. Ba, mă respind. Nu știu dacă am urmă atribut să respind pe cei de la Termon. Da, domnul Tofan. Tofan, nu Tofan. Da. Eu vin cu următoarea propunere, chiar dacă nu a fost amendament, dar legat de amendamentul. Legat de această sumă care este destinată termonului de mai mult timp. Eu gândesc următoarea chestiune. Să nu-i trimitem înapoi pe unde au venit banii, să nu gândim că îi putem folosi noi la termon acum, și să facem o scrisoare din partea Consiliului Local către ordonatorul care ne-a trimis banii ăștia, să ne facă o prelungire a folosirii acestui termen pentru iarna 2016-2017 și să dăm sarcină termon CT-ului, că și așa, nu știu dacă sunt chiar așa de tare ocupați, să găsească exact, deci să facă socotelele exacte pentru pe centrale câți doritori ar fi ca să putem redeschide o centrală sau două, pentru că știm că din suma asta, circa 5 miliarde trebuie dați avans, cum a fost totdeauna avansul la gaze, iar ceilalți 10 miliarde să fie folosiți pentru revizie, pentru reparații, pentru înlocuiri, pentru tot ce trebuie, inclusiv cheltuieli de personal și așa mai departe. Să fie o centrală sau două, trei, în funcție și de solicitanți cât pot. Deci asta ar fi propunerea pe care eu o fac, ca și amendament la acest moment. Da, mulțumesc. Și aici, mă rog. Da. Referitor la intervenția domnului viceprimar în funcție, Alexandru Cristea, dumnealui a făcut afirmația că există 800 de familii care nu au centrală proprie. Dacă din aceste 800, măcar 200, ar putea beneficia de
încălzire centralizată, eu zic că merită să încercăm. Atenție, am zis de un sfert, da? Nu știu de ce discutăm, cum a spus, de reracordare. E un cuvânt mai alambicat. De fapt, este vorba de o cerință a cetățenilor să beneficieze de căldură și de apă caldă. Cred că sunt centrale în municipiul Onești care pot funcționa la parametri și cu un preț al gigacaloriei rezonabil, dar observ că nu se vrea a se încerca treaba asta. Nu știu, sunt bani care sunt veniți de la guvern, care trebuie cheltuiți în acest scop și nu știu și nerambursabil și nu știu de ce nu facem toate eforturile să-i cheltuim în acest scop. Din ce știu eu, și dacă greșesc, vă rog să mă scuzați și să mă contraziceți, 500.000 de lei înseamnă, în primul rând, o garanție către EON ca să ne furnizeze gazul. Practic, ar mai fi 1.000.000 de lei care trebuie folosiți pentru modernizare, pentru punere în funcțiune a unor centrale care probabil s-au de 3 ani de zile s-au defectat sau nu mai sunt în stare să funcționeze. Nu înțeleg de ce nu încercăm să facem treaba asta. Vorbim de îndatorare. Pe oameni buni, plătim în fiecare lună creditul de 22 de milioane de euro pe care l-am contactat prin termon. Ce să ne mai îndatorăm cu 1.500.000 de lei? Haideți să... Când putem să beneficiem de banii ăștia și să Dom'le, chiar dacă nu facem profit, că nu avem de unde să facem profit din apă caldă și căldură, dar măcar dăm unor oameni un minim de confort peste iarnă. Gândiți-vă că astăzi mai avem 8 luni până la iarna viitoare. Timp suficient să ne facem temele ca lumea, dar dacă le facem ca până acum, nu avem nicio șansă să pornim sistemul ăsta. Nu știu de ce nu doriți să folosim acești bani pe care onor guvernul X ni l-a dat la un moment dat. Mulțumesc, domnule. Spuneți-mi din cei 800 care sunt, câți doresc, din informațiile dumneavoastră, să se acordeze la sistemul centralizat? Pe câți ați întrebat? Au fost întrebați 860, 850 aproximativ și 160 și-au arătat intenția... Bun! Eu am cerut și vă mai cer încă o dată. Ați făcut o simulare a ălora 160 și să le spuneți și la el alți 640 care au rămas, care au zis că nu se racordează. Să le spuneți, dom'le, dacă te-ai racordat și matale, ori să fie 800, ori să fie 500, ori să fie 300 și atunci prețul la gigaloria lor este asta? Dați-le, faceți-le, n-am făcut nimic, suntem, banii au venit și noi stăm și ne uităm la ei. Asta! Nu înțeleg de ce nu se vrea a se face treaba asta. Avem oameni pe care... am avut un administrator special la Termon pe care l-am înlocuit. Avem un alt administrator. Peste o săptămână sau două săptămâni ne cheamă la adunarea generală... Asta la Termon sau la DVPS? La Termon. Și ne cheamă la adunarea generală ca să ne spună ce să ne spună. Domnul Martin, ca să nu mai facem foarte mult vorbă și discuție pe subiectul ăsta, eu vă propun să faceți un proiect de hotărâre cu care să veniți în Consiliul Local ca să discutăm pragmatic, pe cifre și atunci să vedem dacă votăm sau nu votăm. Dacă vă mulțumesc la amândoi, să știți că domnul primar, vă zic atributul dumneavoastră. Cam așa, gestionați serviciul. Domnul Local, domnule. Fiecare zi mă duc la Bacău. Domnul Martin, aici voi să aduc fluierul. Am și fluierul. Da. Nu e un picior, domnul președinte. Da, mulțumesc. Domnul Vicea, aveți cuvântul, vă rog. Consilier cu atribuții din cine. Mă scuzați. Să fim rigurosi. M-am apucat și cam toți cei prezenți în sală, în calitate de consilier local, în situația în care cu toți împreună am făcut un demers către guvern pentru a primi acest sprijin. Cred că am semnat cu toții și domnul primar aici prezent a semnat și am primit banii aceștia, 15 miliarde. Înțeleg că în acel moment erau aproximativ 2000 de familii care mai existau în sistemul centralizat. Din cele 2000 observăm că mai sunt 800 de familii care nu au centrală proprie. Bănuiesc că până în toamnă, din cele 800,
câteva prin forțe proprii sau ajutor dat de către copiii care muncesc prin străinătate sau prin alte locuri, vor reuși să-și mai monteze săracii câțiva dintre ei central. Ideea, nu pot să spun, susțin ca și marea majoritate a Consiliului, sau dacă nu Consiliul în întregimea sa, găsirea unei soluții pentru a folosi acești bani, dar cred totuși că este cam tardiv gestul nostru sau demersul. Înțeleg că banii au fost dați pentru a fi folosiți iarna 2015-2016, care este vreo lună, o lună jumătate, se cam încheie. Dacă există intenție, și cred că există intenție, să ajutăm acele familii care își doresc să fie, eu știu, să beneficieze de agente din prin sistem centralizat, să facem demersul, dacă nu, nu. Practic trebuie un raport, o situație cât mai concretă, și n-are rost să mai purtăm discuția asta încă 7 ședințe, atâta timp cât ori familiile nu vor, ori noi nu putem. Și trebuie să închidem subiectul ăsta, dacă nu găsim soluții. Da, eu cred în continuare că sunt persoane capabile atât în primăria municipiului Ionești, în Consiliul Local, cât și în Termon, să găsim o soluție în beneficiul celor care, din păcate, astăzi nu pot beneficia de agent termic. Nu vreau să arăt pe nimeni cu degetul, pentru că nu este cazul. Cred că este vina noastră a tuturor sau niciunea dintre noi. Poate reușim să facem de restul să, nu știu, să mutăm banii ăștia în toamnă, dacă acum nu mai putem face nimic. Domnul viceprimar, haideți să luăm unii două chestii. Domnul Martin, aveți cuvântul. Un pic să termine, măcar ultima închisă. Da? Cerceți mie cuvântul, domnul Martin. Asta este regula. Altfel în... Bă, ce cuvântul, domnul Martin? Altfel în plicăm în prelungiri. Bă, ce cuvântul? Aveți cuvântul, două minute. Deci din banii ăștia... Dar nu m-ați lămurit. E adevărat că 500 de mii trebuie să plătim la Ion ca garanție pentru gaz? Bun. Deci deja o treime îți duși. A mai rămas un milion care trebuie folosit, chiar dacă ar fi fost bună voință, noi puteam folosi până la sfârșitul martie. Am fost făcut de angajări la Termon. Din banii aceștia trebuie să... Stai puțin, oamenii au cam plecat de la Termon. Nu tot de listă sunt oameni care să... De ce vorbim de angajări, domnul? Deci, noi trebuie să lucrăm, să ne dăm mai mult. Dar sunt firme care pot să facă lucrările de mentenanță. Ce e? Greu să... Din banii aia, orice sunt angajați, orice este o firmă care oferă mentenanță, trebuie plătit din diferență. Vă mulțumesc la noi. Supun la vot. De prima oară la cuvânt, am mai luat răspuns. Am dat impresia. Vreau să facem o discuție pe tema amendamentului. Pentru că și noi suntem de acord cu păstrarea sumei în bugetul local, i-aș propune domnului Zaru ca articolul 2 să aibă o altă formulare mai corectă. Se aprobă păstrarea sumei de 1.500.000 alocate de la bugetul de stat, care va putea fi utilizată pentru producere și furnizare energiei termică. Păstrarea doar dacă ne dă voie guvernul. Dacă nu se vedea voi, e ok așa? Da. Și numai pentru producerea și furnizarea energiei termice. Deci, se aprobă păstrarea sumei cu acordul guvernului. Da, după o intervenție, după intervenție la guvern. Da. Care avizul, după aia, exact. Vorbim despre amendamentat. Despre formularea. Am înțeles intenția, suntem cu toții în consens. Clar. Desnatea clară a guvernului, dar noi ca să punem păstrare, trebuie să ne accepte întâi guvernul. Pe prima dată trebuie să facem noi o solicitare. Trebuie să facem noi încă solicitarea către guvern, care se plantează pe următorul... Nu obligăm Termonul să facă situația clară cu... Asta trebuia cerută de mai demult. Au cerut-o de vreo trei. Noi o cerem, dar vorbim... Bine, situații ne-au făcut acum câteva luni, dar nu știu... Și cine i-a băgat în seamă, domnul director? Deci se pun la vot amendamentul. Dacă îmi permite, trebuie hotărât să facem precizarea rămânii excedentul bugetar și solicităm informații dacă putem continua cu folosirea și destinația dată. Domnul director, facem așa cum a zis domnul Cristea, hotărârea o scoatem așa și după aceea dacă sunt alții. Pentru că trebuie să avem întâi acordul guvernului. Să păstrăm. I-ai dat doar pe 2015-2016. Da, este un termen până în 2016 în martie. Care e problema?
dacă nu o să ne dea voie să prelungim durata de utilizare a acestor bani, facem un proiect de hotărâre la martie și atunci e altă discuție. No, trebuie să spunem pentru iarna 2016-2017, pentru că oricât am fi noi de buni, nu putem în martie să dăm drumul la martie. Suntem în luna ianuarie 2016, da? Banii sunt pentru 20. Banii sunt pentru iarna 2015-2016. Care se termină peste o lună și jumătate. Timp suficient ca să facem demersurile, să vedem dacă guvernul acceptă acest lucru. Dacă îl acceptă, rămâne așa cum a fost, dacă nu îl acceptă, vine inițiatorul cu altă cezătorie și modifică. Asta se înfriam la 2016. Bineînțeles. Domnul Topan, haideți să rămâne așa. Pentru iarna 2016-2017. Putem face așa. Haideți să stabilim forma acestui acest. Așa cum a spus. Deci se aprobă, domnul secretar? Domnul Sporu să ne clarifice ce mai bine. Eu propun și domnul Zazu își poate însuși articolul. Se aprobă păstrarea sumei de 1.500.000 de lei alocată de la bugetul de stat cu acordul guvernului, care va putea fi folosită pentru producere și furnizare energie termică în sistem de transport. Iarna 2016. Deci rămâne, părerea mea ar fi așa, suma rămâne în excedentul bugetului local al municipiului. Bun, atunci în loc cu acordul guvernului, spunem după acordul guvernului. După aprobarea guvernului. Ce bine. Deci forma finală, cea care a fost bine. Da, deci forma pe care vă susține. Da, deci grupul dar supun la vot. Nu mai puțin, că dacă și domnul Cristea se însușește amendamentul, atunci intră în da. Nu însușește atunci nu mai supun la vot. Da? Deci punem la vot proiectul de hotărâre. Însușește în forma ultimul pe care am da. Însușit. Da, și acceptare. Dar supun la vot respectiv. Cine este pentru? Împotrivă, abține, vă mulțumesc. Deci la proiect 17. Trecem la proiectul numărul 2, proiect de hotărâre privind aprobarea acoperirii definitive a deficitului secțiunii de dezvoltare a stradei municipal Onești, între actor Chris Alexandru, viceprimar, domnul Mascon. Doamna doamna consilier, conform ordinului 475/2015, privind aprobarea normelor de lege pentru tăierea executivului bugetar al anului 2015, în baza prevederilor articolului 19 litera din legea 500 pe 2003 privind finanțele și publice, cu modificările și completările ulterioare, al articolului 80 alineatul 2 și al articolului 84 din legea 273/2006, precum și a legii contabilității 82/1991, în termenul prevederilor articolului 10 alineatul 4 din legea 234/2019 și completarea mutării de finanțe, în situația în care secțiunea de funcționare sau secțiunea de dezvoltare înregistrează deficit, consiliul local au obligația de a aproba prin hotărâre de consiliu acoperirea definitivă din excedentul bugetului local al deficitului, secțiunea de funcționare sau dezvoltare, după caz până la data de 8/1/2016 inclusiv. Spitalul municipal studiera Dr. Luca, Onești înregistrează valoarea de 30.15 deficit ca secțiunea de dezvoltare în sumă de 2.239.314 lei, la care se va ocupa care se va oferi definitiv din excedentul anului 2014. Pase cele menționate, vă rog să analizați statele. Da, vă mulțumesc. Doamnelor și domnilor consilieri, în baza prevederilor articolului 19 al adeg din legea 500/2002 privind finanțele publice cu modificările și completările ulterioare ale articolului 80 al nea 2 și al articolului 84 din legea 273/2006 privind finanțele publice cu modificările și completările ulterioare și al articolului 39 al nea 1 din legea contabilității 82/91 republicată, în temei prevederii la articolul 10 al neat 4 de hotărâre Guvernului 34/2009 privind organizarea și funcționarea Ministerului Finanțelor Publice cu modificările și completările ulterioare. În temei articolul 36 litera al neat 4 și articolul 45 al neat 1 din legea administrației publice locale 205 cu modificările și completările ulterioare. Conform ordinul 4075/2015 pentru aprobarea lor metodologie pentru încheierea exercițiului bugetar al anului 2015, în situația în care secțiunea de funcționare sau de dezvoltare înregistrează deficit, consiliul local au obligația de a aproba printr-o hotărâre Consiliul Local la acoperirea definitivă din excedentul bugetului local al deficitului secțiunii de funcționare sau dezvoltare după caz până la data era 8 a 1-a.
Câtanul municipal Sfântul Ieraș, cum îl cheamă, rezistează la data de 2016, un deficit al secțiunii de sanitară suma de 2239-3437, care se va acoperi definitiv din incidentul alături de municipal. Față de cele menționate, vreau să analizați pe decizie să în consecință. Vreau să nu și eu, domnul domnul director a pus punctul pe ei la penibilitatea pe care a făcut executivul atunci când a putut să-i pună numele doctorul Ierac, doctorul Sfântul Peșteva. Vă mulțumesc. Avizul comisiei. Spitalul municipal era mult, mult, mult mai rău. Avizul comisiei. Aveți favorabil cu unanimitate de voturi. Da, mulțumesc. Înscrierea cuvântul loc. Da, nu e nimeni. Nu e nimeni? Nu. Atunci să pun la vot proiectul în forma prezentată. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Aproape a trecut majoritatea. Vă mulțumesc. Trecem la proiectul numărul 3. Proiect de hotărâre sunt aprobarea îndreptării rolilor materiale din cuprinsul anexelor la hotărârea numărul 46 din 23 decembrie 2015 privind stabilirea impozitelor și taxelor locale și alte taxe asimilate acestora, aplicabile începând cu anul 2016, în municipiul Onești, inițiator Alexandru Cristian Viceprimar, domnul Sfântul Părăzii Pământului. Doamna, doamna consiliere, prin hotărârea Consiliului Local numărul 146 din 22.10.2015 a fost stabilit în 106 de locale și alte taxe asimilate acestora, aplicabile începând cu data 1 ianuarie 2016. În vederea Consiliului Local, anexa numărul 1.123 alineatul 3, coeficientul de transformare este de 1.4 conform legii 27 pe 2015 privind codul de stat și numărul 1.2 când inervare s-a trecut pentru conformitate cu articolul 457 alineatul 5 din codul de stat. În anexa numărul 4, la punctul 6, se va scrie corect cu asterix, omis din eroare, este un grafic definit astfel, except la unităților de învățământ cu profil sportiv de specialitate. La anexele 6B6C se va scrie suma corectă, 3.100.000 lei, 1.21.080.000, cum din eroare s-a trecut. Ca urmare a stabilirii cuantului taxei de stabilitate medie pentru anul 2016, în suma de 6 lei angajat, prin aprobarea amendamentului, este necesară corelarea anexei 7A și 7B la indicatorii și calculurile fundamentale, precum și la situația cheltuielilor previzionate. Pentru determinarea materiei impozabile și a taxelor pentru anul 2016, se va avea în vedere prevederile hotărârii Consiliului Local 146 prin stabilirea impozitului taxelor locale și alte taxe asimilate, acestora aplicabile începând cu 2016 în municipiul Onești, precum și legea 227 pe 2015 prin codul fiscal, ambele cu modificări și completări ulterioare. Față de cele menționate, vă rog să aprobați proiectul de hotărâre în forma prezentată. Da, vă mulțumesc, compartimentul prezentat. Doamnelor și domnilor consilieri, impozit, taxe locale și alte taxe asimilate acestora aplicabile în anul 2016 au fost aprobate pe hotărârea Consiliului Local 146 din 22 decembrie 2015. La anexa 1, punctul 1, 2, 3, alineat 3, este necesară îndreptarea iurilor de retractare și se înscrie corect coeficientul de transformare 1.4 și conformitate pe legii 227 2015 privind codul fiscal. La anexa numărul 4, punctul 6, respectiv tarificul de utilizare teren de fotbal cu gazon se va înscrie corect cu asteriscul, omis din eroare, semn grafic definitiv, la cel care cerți unități de învățământ cu profil sportiv și de specialitate. La anexa 6B6C se va îndrepta eroarea de redactare și se scrie suma corectă 3.103 în loc de 31.080 lei. Urmarea modificării cuantumul taxei de stabilitate mediu pe 2016, în sumă de 6 lei luna angajată, este necesară corelarea anexelor 7A și 7B la indicatorii și calculurile fundamentale, precum și la situații cheltuielilor previzionate. Pentru determinarea materiei impozitare pentru anul 2016, se va avea în vedere prevederile hotărârii 146 2015 privind stabilirea impozitului taxe locale și alte taxe asimilate acestora pe anul 2016, precum și modificările și completările ulterioare a legii 227 din 2015 privind codul fiscal cu modificările și completările ulterioare. Față de cele menționate, rog să analizați, să decideți în consecință. Da, modificările au fost și vor mai fi, pentru codul sunt multe neclarități. Vă mulțumesc. Mulțumesc și eu, aveți în comisie. Cu majoritatea de voturi aveți favorabil. Da, mulțumesc. Discuții pe marginea proiectului. Domnul Zarcă, da? Altcineva? Ați face listă? Da, sunt lista. M-ați gândit dumneavoastră de discuții. Da, cum mă numiți? Da, pardon. Doamna Pașcu, doamnă, îmi cer scuze. M-ați fermecat. Cu contul și la alții o să mă dau. M-ați fermecat. Da, altcineva?
stânga, tace? Da. De obicei. La votare. Mulțumesc. Auzi cum domnul Dragul. Da, vă mulțumesc frumos. Ținând ultimele două mandate a fostului Vlad Lenaru, asemenea erori nu prea se găseau. Ori cei care le elaborau erau mai atenți, ori cel care semna le verifica. Ultimul timp, dacă nu un an sau doi, sau cel puțin un an de zile, ne trezim aproape în fiecare lună cu aceste modificări de proiecte. Mici erori, care de fapt au un efect mare asupra cetățenilor orașului, venim în fiecare ședință aproape să ne verificăm. Asta înseamnă o lipsă de preocupare, o lipsă de atenție în elaborarea proiectelor și aceea nu este vina doar celor care le elaborează și a celor care își îl asumă. În acest sens, fiind un vot pe buget, noi care am fost împotriva taxelor și impozitelor, vom abține de la acest proiect. Mulțumesc! Da, eu vă mulțumesc, domnul consilier, pentru compasiune și înțelegerea pe care o manifestați față de executiv și față de funcția viceprimarului cu atribuții de primar. Vă dați seama cât de greu mi-e și mie în administrație din punctul ăsta de vedere și aici cred că singurul care vă poate da explicații este domnul director economic în speț în aceste erori. Vreau să fac și o precizare vis-a-vis de aceste îngreșeli ale erorii materiale. V-aș ruga să aveți în vedere. Codul fiscal a fost aprobat în toamna anului trecut, iar taxa de salubritate ne-a fost comunicată de către adis în luna noiembrie. A trebuit într-o lună ce următoarea 3 săptămâni să lucrăm cu un cod fiscal absolut nou, cu norme metodologice care au fost publicate abia pe 13 ianuarie, ne-am consultat și noi în toată țara și au apărut evident și niște erori. Câteva erori nu sunt semnificative, am venit în fața dumneavoastră, ele au fost identificate abia când am început să-i produc în baza de date. Ne-am lovit de aceste lucruri. Dar Și ne-am orientat. Domnul Gureanu, răspundeți cu funcția pentru ceea ce spuneți. Răspund cu funcția. Da, vă mulțumesc. Supun la vot proiectul în formă inițială. Cine este pentru? Ce vot? Abținere ce am abținere că noi n-am votat. Cine este împotrivă și abținere? Abținere. Noi n-am votat proiectul. De-aia ne-abținere. Da, se duce proiectul acesta. Vă mulțumesc. Pun în dezbatere proiectul numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de acțiuni lucrării din interes local pentru repartizarea orilor de muncă beneficiarilor de ajutor social de anul 2016, inițiator Alexandru Chita, de primar. Domnul Cunut, ca să expunem. Doamne, domnule consilier, legea 416 privind venitul minim garantat a fost modificată prin legea 176 pe 2010, iar cea mai importantă modificare se referă la faptul că începând cu data de luni,
face plata și plătii speciale, această sarcină de venit la Agenția pentru Prestații Speciale la Asigurațiune, respectiv la Municipiul de Ucraina. În vederea emiterii deciziei de plată, ajutorul special de către Agenția pentru Prestații Speciale este nevoie de aprobarea unui plan de acțiuni și de acțiuni de interes local pentru reparizarea orilor de muncă, potențialul organizațional de ajutor special. Acest plan de acțiuni de interes local de aprobat anual în vederea Consiliului Local de actualizată pe acolo și în funcție de necesitățile comunității de numele de persoane la FGN, ce sunt niște aprobarea ajutorului special. Planul de acțiuni este aprobat în vreme cu acesta cu prezent și prinde persoane care urmează să efectueze acțiuni sau lucrări de interes local. Se vor transmite Agenției pentru Prestații Speciale Județene pentru asigurarea plății ajutorului social. Se întrepunerea în aplicarea noilor prevederi legale, solicităm Consiliului Local să apară planul de acțiuni lucrări de interes local pentru capitalizarea unor venit și beneficiarilor lucrurilor sociale în planul prezentat în anexa aspectului. Da, vă mulțumesc, raportul comisiei. Doamnelor și domnilor consilieri, potrivit articolul 6, alineatul 2 și alineatul 7, de legea 465/2001 privind venitul din garanta, astfel cum a fost modificată prin legea 276/2010, pentru sumele acordate ca ajutor social, conform prevederilor prezentei legi, una dintre persoanele majore apte de muncă din familia beneficiară are obligația de a presta lunar la solicitarea primarului acțiuni sau lucrări de interes local fără a se putea depăși regimul normal de lucru și cu respectarea normelor de securitate și igienă a muncii. Primarii au obligația să întocmească un plan de acțiuni sau de lucrări de interes local pentru repartizarea orelor de muncă prevăzute la alineatul 2, să țină evidența efectuării acestor ore și să asigure instructajul privind normele de tehnică a securității muncii pentru toate persoanele care prestează acțiuni ori lucrări de interes local. Planul de acțiuni sau de lucrări de interes local se aprobă anual prin hotărârea Consiliului Local. Pentru punerea în aplicare a acestor prevederi legale, solicităm Consiliului Local să aprobe planul de acțiuni, lucrări de interes local pentru repartizarea orelor de muncă beneficiarilor de ajutor social elaborat în condițiile legii. În față de cele menționate, urmează să deliberați. Vă mulțumesc. Da, mulțumesc, doamnă. Avizul comisiei. Unanimitate de vot la disfavorabil. Da, vă mulțumesc. Expuneți mai în apoi. Dacă nu discuții, să pun la vot colegul. La secundă, vreau să atrag atenția, nu știu dacă s-a modificat, am observat o eroare în proiectul de hotărâre. Contribuția Consiliului Județean este de 400 de mii de lei și nu de... Dar nu, nu sunteți în eroare, domnule. Da, mă iertați, mergeți mai repede. Am o singură întrebare, că și domnul director aici, dacă poate să-mi răspund. Are legătură cu orele care se folosesc. Ce se face cu iarba și cu lemnul tăiat în cadrul curților, a incintelor? Se calculează o cantitate mare de iarbă, atât cu angajații DTP-ului, cât și cu cei care prestează. Discutăm discuții sau numai de proiectului? Omul Pătrescu, omul Orghiei. Are o legătură și cu proiectul ăsta. Nu are legătură. Ce care și legătură are bunul domnul Pares? Păi nu, nu, nu. Domnul președinte. Deci aici spune asigurarea curățenii bazei sportive și a parcului. Acum se colectează material. Vreau să știu ce se face cu el. Nimic altceva. Că spune domnul Paisca. Se duce la domnul de concurs. Deci, dacă m-ați provocat, vă răspund, dar necesită un răspuns mai complex. De regulă, noi nu suntem obligați să ridicăm această arătare din interiorul incintelor curților cetățenilor. Dar fiindcă ei le pun din domeniul public. Ei, pentru că le pun la poartă, nu le putem lăsa acolo. Ce înseamnă asta? Înseamnă că Consiliul Local, eu am făcut niște demersuri în acest sens, ar trebui probabil Consiliul Local... Deci să acoperim, dacă mă întrerupe, nu suntem la televizor. Ba da, se filmează. Suntem și la televizor. Deci ar trebui Consiliul Local, în perspectivă, să ia în discuție și această problemă, întrucât cetățenii solicită tot ce produc ei în interiorul curților să facem un cadru legal prin care să le colectăm. Eu spuneam de spații publice. Pentru cele care sunt pe domeniul public, le ducem la rampa amenajată în acest scop, aprobată de către Ministerul Mediului, de către Garda de Mediu, în imediată apropiere a... Da, vă mulțumesc, domnul Pare, timpul v-a expirat, supunem la vot proiectul în formă inițială. Cine este pentru? Da.
Vă mulțumesc, împotriva abțineri, ca și proiectul 4 a trecut cu majoritate. Prin dezbatere, proiectul numărul 5, proiect de hotărâre cu aprobarea cotizației pentru anul 2016 la patrimoniul Asociației de Dezvoltare Intercomunitară și Organizare Bacău, desemnarea reprezentantului municipiului Onești în adunarea generală a asociației. Inițiator, Cris Alexandru, viceprimar. Consiliul vă spune. Doamna Geoana Consilier, Asociația de Dezvoltare Intercomunitară pentru Organizare Bacău are ca scop utilizarea, organizarea, reglementarea, finanțarea, exploatarea, monitorizarea și gestionarea în comuna serviciilor de stabilizare pe raza de competență a unității administrative teritoriale membre, precum și realizarea în comuna unor proiecte de investiții de interes zonal sau regional destinate înființării, modernizării, dezvoltării după cazul sistemelor de utilități publice aferente serviciului pe baza strategiei de dezvoltare a acesteia. În urma adresei ANIS Macron, numărul 1205-1301-2015, a fost înregistrată la Consiliul Local al Municipiului sub numărul 2201 din 2016. Propunerea privind adoptarea unei hotărâri privind cotizația anuală de patrimoniu asociației aferente 2016. Având în vedere necesitățile financiare pentru implementarea bunei condiții a proiectului managementul integrat al deșeurilor, Bacău și posibilitățile de finanțare la nivelul diverselor unități administrative teritoriale se consideră necesar ca la patrimoniul asociației cotizația să fie stabilită în mod diferențial după cum urmează. Pentru dreptul Bacău, 400.000 de lei, așa cum au observat și domnul viceprimar, a fost o greșeală tehnică de redactare pe care am îndreptat-o, locul 300.000 este 400.000 și în proiectul de hotărâre. Pentru localitățile de rangul 1, municipiul Bacău 300.000, pentru localitățile de rangul 2, municipiul Onești 30.000, pentru localitățile de rangul 3, 15.000 de lei, aici intră municipiul Măinești și orașul de Rămânești, pentru orașul Economești, Bucu și Târgovna, 10.000 de lei, pentru orașul Sumit, Moldova, 3.000 de lei, pentru comunele Popătoase, sub 3.000 de lei, 1.000 de lei, 3.000 de locuitori, pentru comunele Popătoase, sub între 3.000 și 5.000 de locuitori, 2.000 de lei, pentru comunele Popătoase, între 5.000 și 10.000 de locuitori, 2.500, pentru comunele cu o populație de peste 10.000 de locuitori, 3.500. Având în vedere cele anterior menționate și rolul pe care are dreptul la două municipiul Onești în ceea ce privește atribuțiile asociației, pentru pregătirea și aprobarea strategiei de dezvoltare într-o concepție unitară a programului de reabilitare, extindere și modernizare a sistemelor de utilități existente și a programului de înființare a unor noi sisteme, precum și a programului de protecție a mediului, conferită de legea 51/2006 privind serviciile comunitare de utilități publice, cu modificările și completările ulterioare și de articolul 16 alineat 3 litera a administrativului asociației, supune spre aprobare proiectul de hotărâre în forma prezentată. Da, mulțumesc, raportul comisiei, vă rog. Comisia 1. În urma discuțiilor din cadrul comisiei au fost două voturi pentru, două voturi împotrivă. Aviz negativ. Da, vă mulțumesc. Raportul scuzat. Doamne și domnule consilier, am numai adresia discuțiilor numărul 1215-2016, a fost înregistrat la Consiliul Local Municipiunești, numărul 2201 din 14-2016, propunerea privind adoptarea unei hotărâri privind cotizația anuală la patrimoniul asociației aferent anului 2016. Având în vedere necesitățile financiare pentru implementarea bunei condiții a proiectului management integrat al deșeurilor municipiului Bacău și posibilitățile de finanțare la nivelul diverselor unități administrative teritoriale, se consideră necesar ca la patrimoniul asociației cotizația să fie stabilită în mod diferențial după cum urmează. Județul Bacău 400.000 de lei, municipiul Bacău 300, municipiul Onești 30.000. Facem precizarea că, potrivit prevederilor articolului 12 alineatul 1 din legea administrației publice locale numărul 215 pe 2001 republicate cu modificări și completări ulterioare, și ale articolului 35 alineatul 4 din legea 273 pe 2006 privind finanțele publice locale cu modificări și completări ulterioare, asociațiile de dezvoltare intercomunitară se finanțează din contribuții din bugetele locale ale unităților administrative teritoriale membre, precum și din alte surse, în condițiile prevederăm faptul că, potrivit statutului asociației, județul va fi beneficiarul proiectului, devenind proprietarul tuturor bunurilor realizate din investiții, care sunt componente ale infrastructurii aferente serviciilor și care deservesc mai mulți asociații. Având în vedere cele prezentate mai sus, apreciem ca necesară inițierea proiectului de hotărâre privind aprobarea cotizației pentru anul 2016 la patrimoniul asociației de dezvoltare intercomunitară pentru salvatizare Bacău. Da, vă mulțumesc. Discuți cu Marina Proiectului. Aveți? Domnul Zahăr, mai e cineva? Domnul Zahăr, da, ok, domnul Zahăr.
Da, noi veneam cu o propunere aici la mandatarea unei persoane în adunarea generală acționar în cerul de dezvoltare, ăsta a zis Bacău. Noi propuneam un contract pentru domnul Neghină, că tot a semnat contracte și a semnat proiecte și a... A fost și știe situația taxei de salubritate și proiectul avizului care a fost pornit de foarte mult timp. Dânsul a fost prezent acolo și noi l-am susținut în continuare pe dânsul. Mai ales că toți au scos petiții în ultimul timp, e împotrivă, dar asta e un subiect care o să discutăm la... La diverse. Nu, nu la diverse. Nu la diverse, nu la altă. Avem bine. Deci asta e propunerea noastră pe domnul Neghină. Da, propune numai așa, ca să ne aflăm în seamă. Păi nu știu că toți vreau să aflăm. Nici nu mi se pare că e de luat în seamă propunerea dumneavoastră din două motive. Și m-aș bucura să fim, da, să fim mai serioși cu actul de administrație. În primul rând, dumneavoastră nu a avut calitate de reprezentant până acum și bănuiesc că ar fi trebuit să știți treaba asta pentru că l-ați votat pe domnul Neghianu ca reprezentant al primării în Hadis și doi la mână, dumneavoastră, nefiind pe funcție în acest moment, nu poate să reprezinte municipalitatea în Hadis. A fost un lucru. Pentru că-ți da, vă mulțumesc. Nu sunt la ora de pamflet, sunt la ședința de Consiliu de Local. Colega, sunt în scaunul ăsta cu votul militar. Da? Nu poți să scrii la cuvântul l-am dat. Ciocanelul, domnul Păiști. Da, deci hai să ne spunem regulamentul, da? Vă mulțumesc și dumneavoastră. Mai e cineva la cuvânt? Nu. Atunci aș face o propunere domnului secretar și colegilor juriști. Aici s-a desemnat nominal viceprimarul și consilierul cu atribuții de viceprimar. Gândind în perspectivă asta, poate că va trebui, adică cu siguranță va trebui, pentru că funcțiile nu sunt, nu vor fi similare și după momentul iunie, când vor fi alegeri. Eu consider că prin funcția lui, primarul și viceprimarul, în lipsa primarului, de drept, au calitate de reprezentanți în ADIS. Tocmai de aceea v-aș propune să nu facem nominalizări cu nume și să păstreze proiectul și următorul primar să dobândească calitatea de reprezentant în ADIS în mod automat. Da, dar atunci va fi primar și viceprimar, vor fi două titluri diferite. Senzația mea e că nu se poate. Da, dar în momentul de față eu îndeplinesc atribuții de primar. Pentru că aici apar date de identificare a celui care... Nu, domnul primar spune, nu scriem numele lui sau numele altul. Nu înțeles, dar uitați-vă pe proiectul hotărâre că apar date de identificare, cu buletin, cu caracteritate. Exact asta am lansat ca propunere domnului secretar, în măsura în care este legal să facem modificarea asta, să se păstreze funcțiile. Nu știu dacă este legal, dacă nu cumva... Nu, problema de legalitate... Adică nu cred că este o problemă de legalitate. De ce? Pentru că legea 215 spune în mod clar, unitatea administrativă teritorială este reprezentată de către primar și în loc lipsa primarului de către viceprimar. E articol de lege. În schimb, este solicitarea în mod expres a ADIS-ului, prin care solicită, acolo se votează. Așa este. Și se face un proces verbal, se înregistrează. Ok, atunci lăsăm așa. Da, în măsura în care vor fi schimbări, alegerile 2016 sau știu, ne schimbă nouă hotărâre cu ceilalți. E doar o chestiune de formă, atât. Da, vă mulțumesc. Supunem la vot proiectul în formă inițială, cine este pentru? Nu, împotrivă, nu am voie. N-am voie, Comisia,
Consiliul Local de exercitare din atribuțiilor sale exercită numele unității administrative teritoriale, de drepturile și obligațiile participaților deținute la societățile comerciale. Raporturile juridice dintre societățile, dintre autoritățile administrației publice locale și operatori stabilite în baza prevederilor prezentei legi, sunt supuse normelor juridice de drept public sau privat în cazul de forma de gestiune adoptată. În vederea îndeplinirii atribuțiilor, autoritățile administrației publice locale au renunțat cu operatorii serviciilor de obligație de drept și s-a propus stabilirea ajustarea sau modificarea prețurilor și tarifelor serviciilor de obligație publice propuse de operatori în baza metodologiilor elaborate de autoritățile de reglementare potrivit competențelor acordate acestora prin legea specială. Nivelul prețurilor și tarifelor pentru plata serviciilor de administrare a domeniului public se fundamentează pe baza costurilor de producție și exploatare, a costurilor de întreținere și reparație, amortizamente la fel de capitalul economizat, în active corporale și necorporale, cel corporale, a ratelor pentru restituirea creditelor, a dobânzilor referente prin contractate, a obligațiilor ce derivă din contractul de delegare a gestiunii și include o cotă pentru crearea resurselor necesare de dezvoltare și modernizare infrastructurii de imobilitare urbane, precum și profitul operatorului. Prin documentele supuse, Consiliul Local unește operatorul fundamentul de creștere de tarife și propune aprobarea aplicării acestora începând cu data de 1.1.2016, respectiv 1.5.2016. În vedere cu fundamentarea acestor prețuri respectă metodologiei legale în domeniu, urmează să analizeze să discute. Da, vă mulțumesc că avem comisii. Majoritatea de voturi a disfavorabil. Comisii, supun dezbaterii și înscriu la cuvânt proiectul numărul 6. Cine se înscriu la cuvânt? Doamna Pascu, următorul sau următoarea? Altă următoare? Asta e nouă colegii, doamnă. Eu sunt următor. A, dumneavoastră. Da. Mulțumesc. Să nu fie următoarea. Da, nu se poate. Da, dacă nu mai sunt scrie la cuvânt, o fie domnul Pașcu, doamna Pașcu. Mai fost mai fel de care l-ați spus. În primul rând sunt niște... L-ați naucit complet pe domnul președinte. Sunt două fișiere care nu au putut fi deschise, atașate acestui proiect. Deci anexa și cu adresa... Anexa nu pot fi accesată. Am reușit anexa să facem rotia, adresa nu s-a putut deschide sub nicio formă. A fost transmisă într-un format pe care nu l-am putut... Dar poziți-vă un spun, dacă nu. Eu fac încă o dată apel la dumneavoastră, ori de câte ori aveți astfel de probleme, vă rog să ne sunați. Sunt lucruri care nu țin de noi, țin de IT, țin de rețea, țin de asta. Eu am sunat că aveam niște probleme cu alte proiecte, aseară mi-am dat seama că nu se deschide nici asta, era deja destul. Nu are importanță, cu adresa vă pun în contact. Da, s-o fi domnul Martin. Da, s-o dar nu am să zic nimic, acum nu ia asta problemă. Păi dacă mai vorbim. Știu cum vrea să scăpați de mine, dar asta este. Nu se poate. În primul rând, o să spun că noi o să ne abținem la acest proiect și o să vă spunem și motivele pentru care o să ne abținem. În primul rând, tarifele care au fost stabilite aici pentru serviciile de administrare ale domeniului public și privat sunt tarife foarte mari. Mie îmi sare în ochi problema ecarisajului și administrării adăpostului câinilor fără stăpân. Când avem o problemă reală la Onești. Problema pe care am discutat-o și la punctul diverse la ședințele anterioare de Consiliu Local. Sunt o grămadă de persoane care merg și au grijă de câinii care sunt în adăposturile noastre, în adăposturile primăriei și se îngrozesc de ceea ce se întâmplă acolo. Deci sunt niște bani care încasează de TP-uri fără a se întâmpla multe lucruri acolo. Vorbim de un 14,07 lei pe oră manoperă. Grijia cred că nu-i bine să vină aici. Eu vorbesc cu toată lumea, s-a ascuns domnul Paris acolo și... Nu s-a ascuns, sunt foarte stabile, exact aici am spus de la început. Da, nu? Deci tarifele stabilite sunt foarte, foarte mari din punctul nostru de vedere. Deci tarifele stabilite sunt foarte mari. Dacă stăm să facem o comparație de piață și întrebați în stânga și în dreapta, tarifele sunt foarte mari pentru o muncă care nu se prestează. Adică să iei 14,07 de lei pe lună, pe oră. Este mult. Dacă nu faci mult. Nu se prestează. Domnul Paris, problema cu adăpostul de câini este singura chestiune care este notorie și știe absolut orice oneștean. Aici sunt probleme reale. Nu puteți să spuneți că adăpostul de câini la Onești este bine întreținut. Că acolo foarte bine întreținut în comparație cu alte adăposturi din județ. Nu, dar nu facem comparație, că acolo eu mă compar cu ceva concret. Nu. La momentul de față vorbim de un adăpost închis. E un adăpost închis, nu este subiectivă. Subiectivă e a dumneavoastră, dumneavoastră lucrați acolo.
al doilea lucru pe care aș vrea să-l subliniez este faptul că nici la acest moment societatea DPP nu respectă obligația de transparență. Sunt câteva luni, dacă nu un an de zile, cred că din martie anul trecut, de când am fost investit în funcție de consilier local, nu s-au depus CV-urile membrilor Consiliului de Administrație pe pagina de internet a... Mare legătură cu subiectul. Eu vă spun, eu vă atrag atenția că pe lângă tarifele, pe lângă tarifele pe care le solicitați a fi aprobate astăzi, mai sunt probleme adiacente nerespectate, legate de lipsa de transparență. Doamna colegă, când veniți la DPPN, nu plecați din ședință, atunci luați unul de două parți. Dacă convocați legal, atunci nu o să plecăm din ședință, înțeles? Deci dacă va fi convocat legal și vor fi în care vă ridicați, poate sunt adevărate, poate nu, dar fac obiectul la viitoare ședință ala, care cred că e în 1 februarie, nu? Aia termenului. Pe 25 februarie. Pe 25 februarie. Atunci veniți, dați-vă domnul Pares până nu mai aude. Eu am atras, eu am ridicat niște probleme de ședință de consiliu. Proiectul care spune dezbate are tot o altă obiect. Poftiți domnul Martin Bleu. Dă-mi și mie cât de o să ai. Care turmă, domnul Paris? Dacă credeți că nu trebuie să vorbesc, spuneți-mi de la început, da? Eu am vrut să fiu un pic mai, să mai moi un pic tonul, dar am luat tare de la început și atunci cred că revin dacă... A spus că în comparație cu ce? Păi dați-mi și mie un termen de comparație. Și pentru că tot e spiritul de turmă, am să vă spun că nici până azi n-a reușit executivul, și aici este vina numai executivului, să încerce să scoată serviciile astea pe piață. Să vedem dacă nu poate să vină alt operator să le efectueze. N-a zis nimeni. Și atunci putem sta de vorbă în comparație cu ce? Da? Dacă nu avem altă ofertă, într-adevăr, nu avem cum să facem comparații. Aici văd mai... m-au lăsat un pic ochii. Au 2, 4, 6, 8, 8 servicii pe care le prestează pentru comunitate. E adevărat. Oamenii își fac treaba. Probabil că sunt puțini. Probabil că nu poate să acopere tot. Ar fi fost interesant dacă ar rămâne numai cu 6, să spunem. În loc de 8 să aibă numai 6 servicii pe care să le presteze și altele două le-am scoate în afară. Le-am scoate către terții. Și atunci cele 6 care ar mai rămâne ar fi temeinic și foarte bine făcute, pe preț corect și legal, și ar mai rămâne două care le-ar face alții, care dacă nu și le fac măcar la nivelul DPP-ului, am putea să le luăm și să le dăm înapoi. Este părerea mea. Motivația pentru care ne abținem la vot și nu o să fie un vot împotrivă este exact chiar o abținere. Este că nu putem avea un grad de comparație. E singurul motiv pentru care ne abținem la vot. Dom'le, oamenii își fac treaba. Dar tarifele sunt cele reale? Știm că sunt reale? Nu știm că sunt reale. În ce bază se face o calculație de preț pe oră pentru anumit serviciu? Nu știm. Pentru că nu avem nicio altă comparație cu altcineva. E simplu motivația. Am rugat de atâtea ori și vă rog în continuare să încercăm să scoatem DPP-ul și pentru populație. Să încercăm să iasă cu o ofertă de preț. Și acum vin cu o chestiune pe care n-aș fi vrut să o spun acum. Dar pentru că se leagă de DPP, chiar am să o spun. Pentru că e spiritul de turmă, domnul Paris. Cu surprindere am constatat pe o televiziune locală când DPP își face reclamă. La ce își face reclamă? Numai ca să plătească contractul? Pentru ce își face reclamă? Cine beneficiază? Pe cine vrea să câștige ca și client? Singurul client pe care îl are este municipalitatea. Poftiți? Nu este? Greșit am scris. Greșit. Bun. Grav dacă e. Eu asta vă întreb. De ce? Haideți să facem o... Ca să facem turma mai departe, domnul Paris. Vă întrebați?
Mulțumesc frumos! Dați răspunsul, domnul Mare. S-au răspuns. Da, o să dau răspuns. Noi nu avem cu ce să le comparăm, întrucât tarifele reflectă numai manopera aprobată de către acționar și nu există în acest tarif decât manopera care este plătită muncitorilor. Noi nu plătim, nu lucrăm pe devize cu cantități în așa fel încât să ne creăm noi un avantaj de acolo. Efectiv, în tarife sunt numai salariile muncitorilor, așa cum au fost ele aprobate prin hotărâre de Consiliul Local. Iar în legătură cu așa zisa reclamă care o facem, poate măcar pe această ocazie să fim și noi mai cunoscuți de către toată lumea. Dar pentru ce aveți nevoie? Iar la baza acestor tarife, ca să dau răspunsul, la baza acestor tarife, stă contractul de legare a gestiunii, stă caietul de sarcini, iar influențele care sunt în această creștere de tarife sau această ajustare de tarife sunt numai creșterea salariului minim de la 950 la 1050, care s-a făcut anul trecut și nu a fost cuprins până acum, nu am venit să cerem așa ceva, și în al doilea rând, influența implementării instituțiilor promovate de către Ordonanța 109 și hotărârea de Consiliu. Deci nu aveți nicio problemă, nu putem să creștem mai mult tarifele, pentru că în ele e decât salariu, așa cum l-ați aprobat dumneavoastră prin hotărârea de Consiliu. Indemnizațiile Consiliului de Administrație. Și acum faceți referire la Ordonanța 109. Și salariile Consiliului de Administrație. N-am vrut să o spun direct și aleaga. A zis ce legat. Deci am spus influențele implementărilor 109 care cuprind și aga și Consiliul de Administrație. Domnul director, nu v-a acuzat nimeni că faceți tarife umflate. N-a zis nimeni treaba asta. Am zis că nu avem un grad de comparație. Că nu știm dacă SECE Moș Crăciun de la Câmpia Turzii face tarif de canisaj cu 11 lei fără TVA. Da. Nu știm, pentru că nu am văzut. Nu știm dacă mâine spunem, primăria municipiului își spune așa, începând cu data de 1 iulie, se scoate la licitație serviciul de canisaj. Să vedem cine vine să îl practice. Și atunci poate să vină o altă firmă, din Onești, din... că e la modă, din Rompres, din, eu știu, din Servsal, din cine vreți dumneavoastră, să spune, domnule, eu fac de caresajul cu 12 lei sau cu 11 lei, nu-l fac cu 14. Și atunci o să spune, ce, domnul meu director, dați, domnule, caresajul deoparte, redistribuiți oameni către celelalte operațiuni, le faceți mai bine pe celelalte și caresajul dăm la altul. Da, mulțumesc. Dacă mai dați voi, am uitat să dau un răspuns și e necesar. Consiliul Local, cu mare... știu, a avut mare dreptate când ne-a spus să ne îndreptăm activitatea și pe sectorul privat. Vreau să dau la cunoștință că la sfârșitul în anul trecut, adică în 2014, am avut un profit de peste un miliard înregistrat numai din lucru cu persoane terțe, deci din afara Consiliului Local, și anul acesta, numai în luna noiembrie și decembrie, am avut un profit net de 300 de milioane de lei numai prin închirierea de utilaje către persoane terțe, făcute după toate normele și ordonanța 34. Da? Domnul director, și... haideți să nu mai intrăm în acolo. Haideți, da, haideți că nu ne mai știm și noi. Că mi-am spus dacă am merge spre alte sectoare. Și ar vrea să dau doar un termen de comparație. De regulă, tarifele pe care le practică DPP-ul sunt cam la 50% din tarifele altor firme. Da, vă mulțumesc pentru răspuns. Domnul Martin, vă mulțumesc pentru întrebarea pusă. Supun la vot proiectul în formă inițială. Cine este pentru? Da? Cine este împotrivă? Abține? Avem 5 abține. Da, mulțumesc. Mulțumesc. Da. Domnul Lapiu și domnul Lăzutat. Nu votează. Da, vă mulțumesc. Vă mulțumesc. Spun dezbaterii proiectul numărul 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea rețelei școlare a municipiului Onești pentru anul școlar 2016-2017, inițiator Alexandru Cristi, adice primar. O fi să expună de motive. Doamna doamnă consilieri, Consiliul Local al Inițiativei și Hotărăște în condiții de lege în care pe ferme de interes de fac, consiliere de 2015, pe care nu a administrat serviciul local, în biserica de educație.
Rețeaua școlară este formată din localitatea Universității de Învățământ la Acreditare, respectiv autorizată profesorii, dar sunt organizate de autorități și administrație specializată și funcționează pe anumite rase teritoriale, coordonate și mentorizate de către Inspectoratul Școlar Județean. Conform articolului 97 din Ordinul Ministerului Educației și Cercetării Științifice, numărul 5556 pe 2015, totalizarea rețelei școlare este procesul de stabilire a învățărilor de învățământ autorizate acreditate de staj particular, dar va funcționa ca școlar în interiorul unității administrative teritoriale respective. Actul administrativ prin care stabilește rețeaua școlară a localității este reglarea consiliului emisă în baza prevederilor legislației vigoare. Facem menționat în documentul de articolul 20 al actului de la GEP din metodologia implementarea ciclului de școlarizare pentru învățământul țării de stat de stat, cuprinderea efectivă de preșcolar și elevi în efectul de învățământ particular și profesional, precum și emiterea avisului conform în vederea organizării rețelei unității de învățământ pentru de stat pentru 2016-2016, aprobată prin ordinul Ministerului Educației și Cercetării. Numărul 5556-2015, vom propune asigurarea finanțării pentru viitorul teologic percepirea de mine a principiului nostru la prevedere numărul 7, deoarece funcționarea prefectură sunt limitele previste de lege. Având în vedere cele anterior precizate, spunem că ea aprobare proiectul în forma prezentată. Vă mulțumesc, raportul compartimentului. Potrivit articolul 36 al 2 litera D și articolul 36 al 6 litera A, punctul 1 din legea de execuție 2019, în circulare publicată cu modificări de decretări ulterioare, prin exercitare tot Consiliul Local asigură potrivit competențală și condiții legii cadrul necesar pentru furnizarea serviciilor publice de interes local privind educație. Legea Educației Naționale 1 pe 2001, modificări și completări ulterioare la articolul 61 al nea 2, stipulează că rețeaua școlară a unității de învățământ de stat și particular universitar, preuniversitar, se organizează de către autorități administrației publice locale cu avizul conform inspectoratului școlar. Pentru învățământ special, liceal special, post-liceal, rețeaua școlară se organizează de către Consiliul de Țean, respectiv de către Consiliul Local Institutul Municipiului București, consultare partenerilor sociali cu avizul conform al Ministerului Educației, Cercetării, Tineret și Sport, conform ordinului Educat, Ministerul Educației 5556 din 2015, articolul 20 al 3. Anual autoritățile publice locale științează despre inspectorat școlar, Ministerul Educației, despre menținerea respectivă modificare țării școlare pe raza lor de competențe, a conform articolului 20 al 4. Avizul conform se acordă către inspector școlar în baza unui criteriu societate din raport argumentiv privind organizarea țării școlare formulată de către autoritățile administrative publice locale. Facem mențiunea că, conform cu articolul 20 al 1 litera D, din metodologia privind fundamentare și de școlarizare pentru învățământ prin universitate de stat, cuprinde efectivul de preșcolar și elevi unități de învățământ particular și confesional, precum și emiterea avizului conform în vederea organizării rețelei școlare de învățământ pentru anul 2016-2017, aprobată prin ordinul Ministerului Educației 5556 din 2005, vă propun asigurarea finanțării pentru liceul teologic Fericitul Ieremia din Municipiul Onești, a dat pe vedere numărul 7, deoarece funcționează cu efectivă sub limita prevăzută de lege. Având în vedere cele menționate mai sus raportat la atribuiți Consiliul Local, așa cum am fost reprezentat din legea 215, apreciem că sunt îndeplinite condiții de legalitate în vederea aprobării proiectului de act normativ supus dezbaterii. Pentru aceste motive urmează să deliberăm. Da, vă mulțumesc, avizul comisiilor. Da, vă mulțumesc. Înscrierea acestui proiectului. Dacă nu aveți obiecțiuni, supun la vot proiectul în forma propusă și inițiată. Cine este pentru? Da? Împotriva, abțineri. Dar acum așa că votul proiectul a trecut. Încăm în dezbaterea proiectului numărul 8. Proiect de hotărâre privind funcționarea plângerii prealabile împotriva hotărârii Consiliului Local numărul 152 din 22 decembrie 2015 pentru aprobarea hotărârii Consiliului Local numărul 97 din 25 octombrie 2012 privind aprobarea ajustării tarifelor la colectarea bunurilor menajer. Inițiator Cristi Alexandru, viceprimar. Nu știu mai motivul. Prin adresa numărul 179 din 23-12-2015 asistenți sau nu este solicită revocarea hotărârii Consiliului Local 152-12-2015 pentru aprobarea hotărârii 97-25-2015 privind aprobarea ajutării tarifelor la colectarea bunurilor menajer. Potrivit dispoziției la 27 de legea administrației fizice locale, numărul 215 pe 2001,
Publicată în anexare și contractul de gare, în scopul asigurării autonomiei locale, profesia administrează funcția locală, dreptul sensibil să perceapă impozite și taxe locale, să analizeze și să aprobe județele locale ale comunelor, orașelor, municipiilor și județelor în folosirea legii. Conform articolului 36.4 din legea administrației publice locale, în exercitarea atribuțiilor prevăzute de aliniatul 2 litera B, Consiliul Local se adresează și aprobă impozitele și taxele locale în folosirea legii. Față de prevederile neașteptate, Consiliul Local a adoptat în data de 22.10.2015, hotărârea numărul 104 de privind stabilirea impozitelor și taxele locale și alte taxe asemănate acestora, aplicate cu anul 2016, în municipiul Hornești, act normativ care la articolul 5, anexele 6, 6A, 6B, 6C, recomandată taxa de salubritate în municipiul Hornești pentru persoane fizice. Având în vedere faptul că obiectul de reglementare a HCM97/2012 vizează aprobarea ajustării tarifelor la colectarea de mediul energetic, față de împrejurile că nu pot exista două alte normative cu obiect de reglementare asemănător, a apărut ca necesară aprobarea hotărârii Consiliului Local 97/2012. Având în vedere atribuțiile legale, conferite Consiliului Local, raportat la plângerea prelegilor, formulată de către CSR SAL, privind revocarea hotărârii numărul 152/2015, se propune adoptarea unui proiect de adoptare la plângerea prelegilor. Față de cele adoptate, vă rog să vă mulțumesc. Da, vă mulțumesc de aportul compartimentului. Consiliul Local a adoptat la data de 22.11.2015 HCD numărul 143 privind stabilirea impozitelor și taxelor locale și alte taxe asimilate acestora aplicabile începând cu anul 2016 în municipiul Hornești, act normativ care la articolul 5 și anexele 6, 6A, 6B, 6C reglementează taxa de salubritate în municipiul Hornești pentru persoane fizice. Având în vedere faptul că obiectul de reglementare al HCD 97/2012 vizează aprobarea ajustării tarifelor la colectarea proiectului menajer, față de împrejurarea că nu pot exista două acte normative cu obiect de reglementare asemănător, a apărut ca necesară aprobarea HCR 97/25 octombrie 2012. Având în vedere atribuțiile de care conferită Consiliul Local, a fost la plângerea prealabilă, înregistrată la primăria Oamenii și formată de Sărcea Osaunași, privind revocarea HCR 95/2012, urmează să deliberați. Da, vă mulțumesc. Avizul comisiei? Aviz favorabil cu majoritate de vot. Da, vă mulțumesc. Dezbate privarea proiectului. Dacă nu aveți... Mai avem și noi niște. Da. Domnul Zarzu, doamna Foașa, domnul Martin, da? Da, și domnul Martin o să vorbesc, da. O clipă din urmăresc. Dar ce nu țineți minte? Tot doi sunt. Domnul Martin, vorba zboară, scrisul lui Bunea Manec. Verba vola în scrieta, mă. M-a scris și pe mine, da? Stânga mai e cineva? Nu. Și dumneavoastră, da? Da. Domnul Zahar, cu cuvânt. Nu, no, doamna... Lasă domnul Cristea să vorbească. Nu m-am scris. Așa? Doamna Pașa. Lasă domnul Cristea să vorbească. V-ați scris prima, doamna Pașa. Cu siguranță voi mai avea ceva. Hai, doamna, acum nu-ți mai dat dreptul la replică, vedeți că este strigă-o în domnul Ganastăzi. Vă dau dreptul, doamna, sigur. Da? Da. Uitați ce a spus. Avem astăzi pus la ordinea 8-a hotărârilor pe care trebuie să le luăm, o plângere prealabilă făcută de către SCSR SAL SAU. Foarte important este să știm ce votăm. Să știm ce înseamnă plângerea prealabilă. Să știm faptul că astăzi hotărârea se ia în felul următor. Se respinge plângerea prealabilă. Deci, Consiliul Local hotărăște. Se respinge plângerea prealabilă formulată de SCSR SAL SAU Onești. Este foarte important să știm cum dăm votul, că pentru a nu ne trezi într-o situație în care n-am vrea să ajungem sub nicio formă. Eu aș fi avut o întrebare pentru domnul Cristea, cum o să voteze membrii UNEPR, domnul Cristea, dar fiind faptul că președintele organizației dumneavoastră face așa tam-tam pe problema SERSA, pe problema ADIS-ului.
Este chiar un răspuns pe care vă așteptam. Nu, stai, am fost întrebat, vă spun. Colegii mei sunt în sală, puteți să întrebați sau puteți să vedeți exact cum vă vota. Dar sunt foarte curioasă, să văd cum o să voteze colegii dumneavoastră. Ce vreau să spun este că trebuie să înțelegem foarte bine că acest proiect vine pe fondul netarifării sau netaxării cetățenilor din două direcții, iar cine se va abține sau va respinge acest proiect este pentru tarifarea sau taxarea cetățenilor municipiului Ionești din două direcții și îl propun domnul președinte vot nominal. Da. Poftiți, domnul... La abținere nu e valabil ce... Dar domnul Martin, poftiți. Eu am să spun numai faptul că mă voi abține la acest proiect. Și chiar dacă nu cereți dumneavoastră vot nominal, eu cer ca votul meu să se consemneze. Mă abțin pentru că această problemă spinoasă a gunoiului menajer a devenit spinoasă pentru că administrația nu și-a făcut treaba. A devenit spinoasă pentru că, deși se știa din luna iulie că se va schimba operatorul de salubritate, cetățenii municipiului nu au fost informați corect. Ați cheltuit bani pe scrisorele politice pe care le-a spus în cutiile poștale ale cetățenilor, fără puse înainte de Crăciun, când acest lucru trebuia făcut cinstit și corect, începând cu 1 august, de exemplu. Oamenii trebuiau să aibă timpul să rumege problema, să o înțeleagă și atunci ar mai fost această dispută. Am să mă abțin și vă cer ca să consemnați abținerea mea. Și pentru că nu am participat la ședința la care s-a adoptat această hotărâre, cea din 22 decembrie. Nu am participat independent de voința mea, pentru că nu sunt părăsit bine în concediu. Vă repet și asta este percepția mea, că singurii vinovați pentru această bulibășală care se întâmplă astăzi în municipiul Ionești pe tema gunoiului, este doar datorată administrației. Pentru că nu a informat cetățenii la timp despre ceea ce se preconizea să se întâmpla începând cu 10 ianuarie 2016. Vă mulțumesc. Vreau să întreb pe domnul Martin, la ce dată s-a anunțat mobilizarea operatorului RomPress pentru serviciile de salubritate? A spus că se știa din iunie. Spuneți-mi, vă rog, data la care s-a anunțat mobilizarea. Eu știu data, domnul Cristian. Dumneavoastră aveți acces la rotele hârtiile. Păi cereți mie, da. Domnul Martin, dacă nu știți, atunci nu mai vorbim. Domnul Cristian, dumneavoastră deci, știți... Data s-a anunțat în ultima săptămână a lunii octombrie, nu în iunie, da? Bun, și ați trimis scrisoare de ce? Când tot trebuia ca să informați oamenii? Exact, domnul Șupi. Vreau să vă mai întreb încă ceva. Nu știați că de la 1 ianuarie se intră în funcțiune ADIS-ul? Da, de la cât? De la 10? Nu, de la 11. Nu știu. Bun, nu știați treaba asta. Ba da, în ultima săptămână din octombrie, repet, atunci s-a ajuns, da. Dar, efectiv, potrivit statutului Asociației Dezvoltare între Comunitate pentru Sănătate Bacău, operatorul poate intra după aprobarea tarifelor și a tuturor contractelor de către Consiliul Local. Ori Consiliul Local Onești, în data de 22 decembrie, a aprobat taxa și cele patru, tariful, contractul și... Domnul spune, nu trebuie să țineți partea nimănui. Nu țin partea, eu spun din punct de vedere. Pentru că dacă am avut un contract care s-a semnat în luna iunie, da, cetățenii municipiului trebuia să știe, în conformitate cu contractul încheiat de ADIS, începând cu 11 ianuarie 2016, se schimbă operatorul. Da. Că e RomPress, că e prigoană, că oricine altceva. Și să vă spun de ce aici. Pentru că exista, teoretic, Consiliul Local să nu aprobe taxa în 22 decembrie. Puneți-vă în locul nostru, al administrației, că a spus administrația locală. Puneți-vă, anunțam oamenii că din data de 11 ianuarie se schimbă operatorul,
Iar Consiliul Local nu a aprobat hotărârile, nu se aprobau hotărârile și operatorul nu intra. Ce creăm noi în orașul ăsta? Domnul, nu e așa, domnule. O înștiințare a cetățenilor trebuia făcută. Domnule, s-a încheiat un contract cu Adisa. Adisa nu este un semn mare. Domnul Martin, populația știa despre Adis de la domnul Fântân, așa că nu o faci impresia că nu se știa de domnul Fântân. Dar este o chestiune pe care trebuie să o înțelegem. Rompres și-a anunțat onorarea contractului de licitație în ultima săptămână din octombrie. Deci ei aveau posibilitatea să nu onoreze licitația. Și atunci puteam să anunțăm că vine un operator care nu există. Da, vă mulțumesc pentru dezbatere. Supun la vot propunerea domnului Cristea de a fi vot nominat. Da? Da. Deci, un tipul până, dacă votează sau nu, votul nominal, nominal, da? Cine este pentru vot nominal? Cine este împotrivă? Abțineri? 8 la 9. 8 la 9. Doamne, știți că obișnuiați vot aici, așa, nu știu așa. Vot nominal. Nu știu cât ce a fost. Da? Atunci și el. 9, nu vot. Se votează tot și mai bine. Da, atunci... Domnul, aveți tabelul, da? Da, o să... Dați-i domnul. Prin da sau nu se propune, abținerea este considerată împotrivă, nu. Domnul la cabinet... Abținere, abținere. Nu, abținerea se abținerea se considerează la... Altceva, nu se considerează. Abținere, abținere. Da. Domnul la cabinet. Da. Doamna Alexe Corina. Doamna Alexe Corina, cum votați? La proiect, cum votați? Domnul Florian Constantin. Abținere. Domnul Natiuc Nicolae. Pentru respingere. Domnul Jitcovici Vicențiu. Pentru. Domnul Lazar Aurel. Da, pentru respingere. Domnul Leonardo Emil. Pentru respingere. Domnul Martin Ștefan. Abținere. Domnul Oprea Dănuț. Pentru respingere. Doamna Pașcu Apovăloa Elena. Abținere. Domnul Sergentu Adrian. Pentru. Domnul Stamician absent. Domnul Tofan Ion. Pentru respingere. Domnul Zarzu Ciprian. Abținere. Cât sunt da și cât sunt cu lipsă de opinioni? 12 da, 5 abțineri. La proiectul a trecut. Vă mulțumesc. Dau citire proiectul numărul 9. Proiect de hotărâre pentru soluționarea plângii prealabile, potriva hotărârii Consiliului Local nr. 46 din 23 decembrie 2015, restabilirea impozitului taxelor locale și alte taxe asimilate acestora, aplicabile, dispun cu anul 2016, prin municipiul Onești. Inițiator Cristi Alexandru, viceprimar. Consiliul domnul Pânz, dați cuvânt cu citirea proiectului. În exercitarea principiului autonomiei locale a fiduciilor exprese din legile speciale ce reglementează funcționarea serviciilor publice de salubrizare, Consiliul Local Onești
a aprobat în HCR28-2009 participarea municipiului Ionești din județul Bacău în calitate de membru fondator la înființarea Asociației de Dezvoltare Intercomunitară de Stabilizare Bacău. Ulterior, prin HCR-167-2013, Consiliul Local a adoptat modalitatea de organizare și funcționare și realizarea serviciului de colectare și transport de șor municipale la nivelul județului Bacău, ca fiind gestiunea delegată, a aprobat studiul de oportunitate pentru realizarea gestiunii serviciului de colectare și transport de șor municipal în județul Bacău și documentația de aprobare pentru delegarea gestiunii serviciilor de colectare și transport de șor municipal în județul Bacău, conform anexei 2, precum și regulamentul serviciilor de stabilizare din județul Bacău. Din HCR 102-2010 a fost aprobat de pesatritate, indicatorii tehnico-economici, precum și planul anual de evoluție a tarifelor și toate operatorilor pe care au fost de nedești în care și-au răsărit de județul Bacău. Pe urmare, altul au adaptat de ajuns Bacău a organizat și finalizat procedura de atribuire cu contractul de delegare a gestiunii, fiind încheiat contract între delegarea gestiunii, serviciului de proiectare și transport, cu 10 compania la un preservă să se află. În vederea punerii din aplicare a obligațiilor asumate din articolul 5 anexele 6-6-6-6-6-6-C din hotărârea 148-2015 privind stabilirea impozitului stațiilor locale și alte taxe asigurate acestora pe care începând până în 2016 în Ciprănești s-a instituit cadrul de dat cu punerea în aplicare a obligațiilor asumate anterior din adoptată taxa de stabilizare în municipiul Ionești. Având în vederea obligațiile locale conferite Consiliului Local, raportat la plângerea prealabilă în 178-2015, formulată de 10 stări de sat, privind revocarea anularea articolului 5 și anexelor 6-6-6-6-6-6 din hotărârea Consiliului 142-2015, propunem adoptarea unui proiect de hotărâre pentru respingerea plângerii prealabile. Dacă de cele aruncate în măsuri, vă rugăm să vă eliberați. Da, vă mulțumesc, raport compartimentului. Potrivit dispozițiilor articolului 36 aliniatul 2 litera a și de din legea administrației publice locale, Consiliul Local exercită categorii de atribuții privind organizarea și funcționarea aparatului de specialitate al primarului al instituțiilor și serviciului de funcție de interes local. Conform legii 101 a serviciului de stabilizare a localității, fac parte din sfera serviciilor serviciul public de stabilizare, face parte din sfera serviciilor comunitare de utilități publice și se desfășoară sub controlul, conducerea sau coordonarea autorităților administrației publice locale, ori ale asociațiilor de dezvoltare intercomunitară, în scopul stabilizării localităților. Articolul 6 alineatul 1, autoritățile deliberative ale unităților administrative teritoriale au competențe exclusive în ceea ce privește înființarea, organizarea, gestionarea și coordonarea serviciului de stabilizare a localităților. Potrivit articolului 13 alineatul 1, organizarea gestiunii, funcționării și exploatării serviciului de stabilizare, corespunzător modalității de gestiune adoptate, se face în condițiile prevăzute de legea 51/2006. În exercitarea principiului autonomiei locale și atribuțiilor exprese din legile speciale ce reglementează funcționarea serviciilor publice de salubrizare, Consiliul Local Ionești a aprobat la cele 28/2009 privind participarea municipiului Ionești din județul Bacău, care poate de legătură la înființarea ADIS. Ulterior, prin HR-167/2013, Consiliul Local a adoptat modalitatea de organizare, funcționare și realizare a serviciului de colectare și comunitare la nivelul județului Bacău, ca fiind gestiunea de delegată. A aprobat studiul de oportunitate pentru delegarea gestiunii serviciului de colectare și transport de șeruri și documentația de atribuire pentru delegarea gestiunii serviciilor de colectare și transport de șeruri comunitare la județul Bacău. Precum și regulamentul serviciului de stabilizare a județul Bacău. Prin HCR 102/2010 a fost aprobat studiul de fezabilitate, indicatorii tehnico-economici, precum și planul anual de evoluție a tarifelor și taxelor aferente proiectului sistem integrat de management al deșeurilor solide în județul Bacău. Ca urmare a actelor adoptate, ADIS Bacău a organizat și finalizat procedura de atribuire a contractului de delegare a gestiunii, fiind încheiat contractul de delegare a gestiunii serviciului de colectare și transport, 10 compania Romfest Service SA. În vederea punerii în aplicare a obligațiilor asumate, prin articolul 5 al anexelor 6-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 
taxelor locale și alte taxe asimilate acestora, aplicabile începând cu anul 2016 în municipiul Orești, s-a instituit cadrul legal pentru punerea în aplicare a aplicațiilor asumate anterior, fiind adoptată o taxă de subsidizare în municipiul Orești. Având în vedere atribuțiile legale conferite Consiliului Local, raportăm plângerea prealabilă formulată de către SC Sărțoare sau Onești, privind revocarea articolului 5, anexul 6A6B6C din HCL 146/2/12/2015, privind stabilirea taxelor și impozitelor locale în municipiul Onești, urmează să deliberăm. Da, vă mulțumesc, aveți o comisie, vă rog. Facem
favorabil cu majoritatea. Da, mulțumesc. Dezbate pe mai neapărat de lucrurile astea. Vezi că nu-i la da? Luate până în stânga, da? Scuze. Discuțiile au avut loc la proiectul trecut. N-are sens să ne mai discutăm încă o dată. Da, vă mulțumesc. O singură mențiune vreau să fac. Este un vot reluat, este un vot politic, dar are o componentă administrativă de mare impact și vreau să aduc în vedere consilierilor din care au fost și în 2010, atunci când au fost aprobate prin master plan evoluția tarifelor, să e fair play față de cetățeni, să își păstreze poziția la vot față de atunci, față de acel moment când au votat pentru această taxă de numărul 25. Iar dacă nu, să aducă o justificare. Asta mi-aș dori eu, să aducă o justificare pentru care nu votează menținerea acestei taxe de 9,25, așa cum a fost aprobat ea în 2010. Eu vă dau justificare. Deci 9,25 nu s-a aprobat în 2010, da? Că ne-am asociat la AVIS, toată lumea este de acord că am făcut o treabă foarte bună. Motivația pentru care nu vom vota proiectul și ne vom abține la vot este pur administrativă și este vina dumneavoastră că am ajuns la situația în care astăzi avem bulibășirea pe care o avem referitor la salubritate. În care unul spune în mediul online că nu-i de acord și cere demisia consilierilor, deși el a semnat actul cu avisul. N-a mai zis treaba asta. Da? Și nu văd pentru ce ne cereți nouă, cei din 2010, care am făcut un lucru foarte bun în 2010, când ne-am asociat la ADIS. Și pot să vă spun că este chiar un lucru foarte bun. Dar dumneavoastră, care trebuia să înștiințați cetățenii cu privire la schimbarea operatorului de salubritate, n-ați făcut treaba asta. Și acum veniți și ne spuneți nouă, ne dați lecții de moralitate politică. Nu-i corect. Am înțeles. Înțeleg că decizia dumneavoastră de a nu vota astăzi pe deosebire de 2010 taxa de 9,25 se bazează pe argumentul pe care l-ați menționat dumneavoastră, că este bulicoșeală, da? Da, dumneavoastră da, spunea vă mulțumesc. Să punem la vot proiectul în forma prezentată. Cine este pentru? Pentru respingere. Da? Mulțumesc. Cine este împotrivă? Abținerilor. Da? Mulțumesc pentru proiectul a trecut. Supun dezbaterii proiectul numărul 10. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local nr. 64 din 26 mai 2015 pentru aprobarea cesionării drepturilor unor contracte de concesiune și de închiriere, concesionarea unor suprafețe de teren și închirierea unor spații comerciale. Inițiator Alexandru Pistea, vice primar, oficiul de motive, domnul Sfânt. Doamna Joana, consilier, vederea realizării atribuțiilor conferite de legea 25 de domnul privind ajutația fiului protocol, Consiliul Local hotărăște în funcție de lege doar în administrare concesionare sau închiderea domnilor ce aparțin domeniului public sau privat. În HCL 64/15 administrativ de ziua 1 a fost aprobată forma de atribuire de spațiu public de dispozare în vederea închiderii unui nou spațiu creat în interiorul cinema Capitol. Până la această dată, spațiul nu a fost atribuit, deoarece la licitațiile organizate nu s-a prezentat niciun nivel de importanță legibil, în motiv de care vă propunem ca forma de atribuire a contractului de închiriere să fie licitație publică deschisă cu ofertă în titlu închis. Având în vedere cele menționate, spunem spre analiză și aprobare posibil la proiectul de hotărâre la prezentare. Da, mulțumesc, iar a fost compartimentul. Da, mă, dați bani. Băi, nu i-a dat acolo. Potrivit articolului 36 din 2005 din 2001, administrație publică locale, Consiliul Local are inițiativa și hotărăște în condiție de legibil. La acest de interes local, având printre atribuții administrarea domeniului și privată a localității, precum și aprobarea concesionării și închirierii bunurilor. Vă aducem la cunoștință că prin HCL 64 din 2015, anexa 3 versiunea 1, a fost aprobată închirierea prin licitație publică cu schimbarea unui spațiu comercial cu suprafață de 12 metri pătrați, de 5 ani, situată în interior cinema Capitol, destinat comercializării de produse alimentare preambalate. Propune modificarea formei de atribuire a contractului de închiriere, licitație publică cu strigare, cu licitație publică deschisă cu ofertă publică închisă, motivată de faptul că până la această dată, pentru atribuirea contractului de închiriere, au fost organizate 3 ședințe de licitație publică cu strigare, ședințe la care nu s-au prezentat minim 2 ofertanți eligibili.
condiție necesară pentru desfășurarea licitațiilor publice cu câștigare. Luând în considerare cele menționate mai sus, propuneți spre analiză și aprobare dumneavoastră proiectul de hotărâre al aturaților. Vă mulțumim. Da, mulțumesc, avizul comisiei. Aparat. Vă mulțumesc. Dezbate primarea proiectului. Aici cum ne vorbești tot. Domnul Gardu, mai e cineva? Ștefan? Nu, mai vorbesc eu, dar... Păi nu, vorbești după care, cu vorbești după care, vorbești după care. Haideți, haideți. Haideți, fiți îndulgent cu mine astăzi. Da, profiți. Da, am să fiu foarte scurt. Citind din raport, aici spune că aceste licitații nu s-au prezentat. Este un semn al sărăciei din oraș, faptul că nu mai sunt firme interesate de a presta servicii populației. Iar am să avem o discuție mai veche, mi s-a prezentat acum 3-4 ani un slogan, mai bine pentru Oreșteni, mai bine pentru tine. Mai bine pentru Oreșteni nu mai este de mult. Faptul că nu sunt firme interesate să participe la o licitație pentru un serviciu public la cinema este timp la ștrand, e o problemă pentru Oreșteni. Înseamnă că vânzările nu mai sunt ce au fost. Înseamnă că acele cheltuieli de supraviețuire a firmei nu sunt suficiente pentru a menține firma viabilă. Asta înseamnă pe care mediul de afacere îl dă administrației și faptul că la licitațiile primăriei nu sunt participanți o problemă de fărăși. Da, mulțumesc, dar sunt discuții cu bună vot, colegi. Păi, dar nu te-ai afișat, domnul. Da, hai, o concesie și ultima. Un singur lucru aș vrea să întreb. Dacă la oferta public închis se impune un preț minim garantat pentru participare la licitație. Da, se impune. Ăla care l-a scris în... Da. Numai că nu, rămâne cel care a aprobat dumneavoastră prin hotărârea Consiliului Local de atunci. Da, am înțeles. Da, dacă nu mai sunt discuții, supun la vot proiectul în formă inițială. Cine este cer? Abține sau împotrivă? Dar mulțumesc pentru vot. Proiectul a trecut majoritate. Da, supunem dezbaterii proiectul numărul 11, da, proiect de hotărâre prin aprobarea constituirii unui drept de uz și servitute către ION Distribuție Română S.A. asupra unui suprafețe de teren de 200 metri pătrați, aparținând domeniului privat al municipiului Onești. Inițiator Alexandru Cristea, al viceprimar. Poftiți să-mi spuneți motive, domnul Sfântul. Doamna Jeanor Consilier, din scopul al inițiatorului și adresul nostru de lege în toate problemele de interes local pentru potrivirea și 215 pe domnul administrației publice locale, prin care și concesionarea și închirierea unor proprietate publică și privată a localității. Pe teritoriul Oate Omești, SCION în distribuție României S.A. deține o serie de instalații ce fac parte din sistemul de distribuție energiei electrice, care este un serviciu public concesionat de ION Distribuție Română de la statul de zonă, mai zărit 123 pe domnul administrației publice electrice. CCION Distribuție România S.A. a solicitat aprobarea constituirii unui drept de uz și servitute pentru suprafețele de teren sumând 200 de metri pătrați teren domeniu privat pentru realizarea investiției în locuire PT20-PT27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 -
numărul de în anvelopa de beton. Instalațiile proiectate reprezintă investiția furnizorului de energie electrică SCE ON distribuției SAR România și sunt executate pentru folosul comunității în vederea îmbunătățirii calității și indicatorilor tehnice energiei electrice furnizate. În considerare cele prezentate mai sus, propunem să analizăm și aprobăm Consiliul Local proiectul de hotărâre în formă prezentată. Da, mulțumesc. Raportul compartimentului. Potrivit articolului 36 din legea 205/2001 administrație publice locale, Consiliul Local are inițiativa și hotărăște proiecte, deci toate problemele de interes local având între atribuțiunea administrației bunului public și privat al localității, precum și aprobarea concesionării și închirierii bunurilor. La articolul 24 de legea mai sus menționată se stipulează Consiliul Local și Consiliul de Țene pot da în folosință gratuită pe termen limitat bunuri mobile și imobile, proprietate publică sau privată, locale, județeană, după caz, persoane juridice fără scop lucrativ care desfășoară activitate de binefacere sau de utilitate publică ori serviciilor publice.
prin adresa înaintată către Primăria Municipiului Onești, SECE Servicii Energetice Proiectare SRL, reprezentant al SECE Ion Distribuției României S.A., în baza contract de prestări servicii, se solicită aprobare prin HCLM Onești în vederea ocupării terenului specific cel mai jos prin constituirea dreptului de uz și servitude pe toată durata de existență a instalației electrice proiectate. Investițiile se realizează pe următoarele amplasamente. Primul amplasament în strada Poștei numărul 2, pe T20, și anume drept de uz, suprafață de 15 metri pătrați, reprezentând terenul ocupat de Fundația Post-Transformare, în anvelopă de beton proiectat. Drept de servitute în suprafață de 85 de metri pătrați, reprezentând terenul ocupat de amplasarea lens 1 kV, linii electrice subterane de fiat, lungime 150 de metri, 0,5 metri cu loc protecție de 75 de metri pătrați și lens 20 kV, 10 metri pătrați. Amplasamentul 2 în strada Păcii numărul 6, PT27, la fel, 15 metri pătrați drept de uz și 85 metri pătrați de drept de folosință. Investițiile sunt situate pe domeniul privat al muncii pe Onești, sunt amplasate conform planului de situații prezentate în anexele numărul 1 și 2. Solicitarea are ca temei legal următoarele norme juridice. Legea 123 din 2012 a energiei electrice și a gazelor, articolul 12, alineatul 3, și anume, drepturile de uz și de servitude au ca obiect utilitatea publică, cu caracter general, iar conținutul acestora este prevăzut la articolul 14 și se exercită fără înscriere în carte funciară pe toată durata existenței capacității. Articolul 12, alineatul 4, care precizează, exercitarea drepturilor de uz și servitude asupra proprietăților statului și a unităților administrativ-teritoriale afectate de capacitățile energetice se realizează cu titlul gratuit pe toată durata existenței acestora. Și în alineatul 3, dreptul de uz asupra terenului pentru asigurarea funcționării normale a capacității energetice se întinde pe toată durata funcționării, iar exercitarea lui se face ori de câte ori este necesar pentru asigurarea funcționării normale a capacității. Luând în considerare cele prezentate mai sus, propunem spre analiză și aprobare proiectul de hotărâre în forma prezentată. Vă mulțumim! Vă mulțumesc și eu, având propunerea. Vă mulțumim! Vă mulțumim! Dezbateți mai la proiectul lor. Am dat o singură întrebare. Da, copilul în care. Având în vedere că se va construi într-o incintă închisă, această nouă construcție, din punct de vedere fonic, va deranja locuitorii din zonă? Acest obiectiv există. Da, dar el este altul, poate să facă altceva. Poate mai mult, ele vor fi construite după ultimele norme și reglementarele IOAN. Deci nu sunt în anvelopă metalică, sunt în anvelopă de beton. Spuneți că este mai bine. Da? Toată investiția în sine înseamnă îmbunătățirea... Pentru că noaptea, fiind liniște, acel... Nu, nu. Deci, nu poți de beton, okay. Nu mai... Da, mulțumesc și eu. Să pun la vot proiectul și da, mă scuzați, o singură întrebare. De fapt, o solicitare mai bine zis. Este bine că această comisie a dat avizul pentru această concesionare la Ion, dar îl propun Consiliul Local să revină în întâmpinare. Acestea pentru susținerea financiară al centrului social pentru persoane cu discapacitate pot fi următoarele: contribuția în obținerea drepturilor de persoane asistate, alocația de la bugetul local, venituri proprii obținute din donații, sponsorizări și alte venituri atrase pe acest legi. Având în vedere cele mai sus menționate și în conformitate cu prevederile legii 215 privind administrația publică locală, comunicările și completările ulterioare, supunem spre analize de lucrări de consiliul local, tot un mediu lunar de întreținere, care în 2016 va beneficia de centru de sancionare de persoane de succes pe zi. Da, mulțumesc. Raport compartimentului. Doamnelor și domnilor consilieri, comunicate cu prevederile regimului 17 de 2000 privind asistența socială a persoanelor văzuce, comunicările și completările ulterioare, precum și hotărârea 978 din 2015 privind aprobarea standardelor minime de cost pentru serviciile sociale și a nivelului minim lunar pe membru de familie, în baza căruia se stabilește contribuția lunară de întreținere datorată de către susținătorii legale ai persoanelor vârstnice din centrele rezidențiale, permiteți-mi să supun atenție și deliberării dumneavoastră prezentul proiect de hotărâre privind aprobarea costului mediu lunar de întreținere de anul 2016 la Centrul Social pentru Persoane Vârstnice Slobozia, precum și norma zilnică de hrană pentru beneficiar. Costul mediu lunar de întreținere al persoanelor vârstnice îngrijite în centru este de 755 lei beneficiar.
Acesta poate fi modificat în cursul anului, începând cu luna următoare, cererii în care intervin corecții la nivelul alocației zilnice de hrană, precum și consumurile colective din centre pentru persoane vârstnice. Persoanele vârstnice îngrijite în centru, care realizează venituri proprii din pensii de orice natură, indiferent din fondurile în care se plătesc acestea, din indemnizații sau din alte drepturi acordate potrivit legii, precum și din alte surse cu caracter permanent, sunt obligate la plata contribuției lunare de întreținere. Contribuția lunară de întreținere pentru persoanele vârstnice care au venituri este de 60% din veniturile personale lunare, fără să se depășească costul mediu lunar aprobat, diferența până la 755 fiind susținută de către aparținătorii legali ai acestora. Din această contribuție lunară de întreținere se susțin cheltuielile pentru hrană și gospodărire, obiecte de inventar, echipament și cazarmament, materiale sanitare și altele. Cheltuielile aferente plății salariilor pentru personalul angajat, plății medicamentelor și cheltuielile de capital nu se iau în calcul la stabilirea costului mediu lunar de întreținere, susținerea acestuia făcându-se din bugetul local. Conform hotărârii Guvernului nr. 904 din 2014, se stabilește nivelul minim al alocației zilnice de hrană pentru consumurile colective din centrele pentru persoanele vârstnice de 16,6 lei zi, însă, în baza aceleiași hotărâri, consiliile locale aprobă un cuantum al alocației de hrană mai mare decât cel stabilit prin hotărâre, astfel încât să acopere necesitățile zilnice de hrană ale beneficiarilor din centru, respectiv, în cazul nostru, spune spre aprobare un cuantum de 20 de lei zi beneficiar. Având în vedere cele de mai sus în temeiul prevederilor articolului 97 alineatul 2 de legea 215 din 2001 a administrației publice locale republicată, cu modificările și completările ulterioare, propunem spre dezbaterea consiliului local prezentul proiect. Mulțumesc! Da, mulțumesc că aveți comisie favorabil. Cu unanimitate de voturi aveți favorabil. Da, mulțumesc. Supun dezbatere proiectul numărul 12, înscrierea cuvânt. Dacă nu sunt, supun la vot proiectul în formă inițială. Cine este pentru? Da, vă mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Da, proiectul numărul 13 a trecut prin votul dumneavoastră. Supunem dezbatere proiectul numărul 14, proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local Unești, numărul 28, din 28 februarie 2014, privind aprobarea criteriilor de repartizare a locuințelor aflate la administrarea municipiului Onești. Inițiator, Alexandru Fiță, viceprimar. Oficiul de motive, vă rog. Cadrul general privind repartizarea și întâlnirea locuințelor pentru tineri de conflictul din anul E, a locuințelor speciale sau din fonduri locative de stat, precum și a camerelor de locuri din modul istorat al libertății 1, din principiul necesar reglementate de legea locuințelor spre practice de renunță numărul 6, legea 152, care nu s-a deșor de bine înființarea Agenției Naționale de Locuințe, normele neprevăzute și aprobate prin hotărârea de guvern 96/2001, precum și HCM 28/2014, prin aprobarea criteriilor de repartizare a locuințelor aflate în administrarea municipiului Onești. Având în vedere că este de prioritate pentru aprobarea locuinței să stabilesc listele de prioritate, lista de prioritate pentru acordarea locuinței se stabilește anual și la darea în folosință a unor unități locative, la solicitații care nu pot beneficia de repartizarea unor locuințe nu știu a fostului dispărut de limitanșa de unități locative date în folosință sau de cele devenite disponibile în anul respectiv, pot primi în anul următor limita fondului disponibil în fiecare an, și nu au ordine de prioritate stabilită în cel mult 36 de luni de la împlinirea vârstei 35 de ani. În cele expuse vă rugăm să analizați și să aprobați proiectul de hotărâre în forma prezentă. Da, mulțumesc. Raportul combate mătării. Domnilor și domnilor consilieri, pentru administrarea domeniului public și privat al unității administrative teritoriale, autoritățile administrației publice locale au competențe exclusive în gestionarea comisiei de lege a obiectivelor de interes public local. Potrivit prevederilor legii 114 din 1996, legea locuinței republicată, cu modificările și completările ulterioare, locuințele sociale se repartizează de către autoritățile administrației publice locale, care le au în administrare pe baza criteriilor stabilite de acestea, în condițiile prevederilor prezentului capitol, și de ele pot beneficia, în ordinea de prioritate stabilită potrivit legii, anumite categorii de persoane. Având în vedere că articolul 8 din legea nr. 152 din 1998 privind înființarea Agenției Naționale pentru Locuințe a fost modificată prin legea nr. 221 din 2015 privind aprobarea ordonanței guvernului nr. 6 din 2014 pentru modificarea și completarea articolului 10 din legea nr. 152 din 1998 privind înființarea Agenției Naționale pentru Locuințe, se impune modificarea anexei nr. 1 la hotărârea Consiliului Local Onești, numărul 28 din 2014, mai exact, a punctului a aliniat următorul cum urmează. Titularul cererii de repartizare a unei locuințe pentru tineri, destinată în închirieri, trebuie să fie major, în vârstă de până la 30 la data de punere în cerere și se poate să fie pentru locuință în cel mult 36 de luni de la împlinirea acestei vârste. Față de cele
discuție pe propunere, analiză și aprobare Consiliului Local proiectul de hotărâre în forma prezentată. Vă mulțumesc. Da, mulțumesc și eu. Avem comisii, vă rog. Aveți favorabil din partea. Da, mulțumesc. Putem dezbaterii acest proiectul paiește, înscrierea cuvântului la cuvânt. Dacă nu avem înscrierea cuvânt, supun la vot proiectul paiește, costul paiește în forma prezentată. Cine este pentru? Da, mulțumesc. Împotrivă, abține. Da, proiectul a trecut în vârstă voastră. Ordinarea să fie dezbătută un proiect de ordine a agenției, proiect de hotărâre pentru actualizarea documentațiilor și a indicatorilor tehnico-economice pentru investițiile de face infrastructură străzi în cartierul Bucoci, 6 martie și Cuciuri din municipiul Onești și modernizare străzi în cartierul Provozia și Berci în municipiul Onești Bacău, etapa 1, străzi în cartierul Berci. Inițiator, Alexandru Cristian, viceprimar. Vă rog să spuneți motivele. Domnule și doamnelor consilieri, municipiul Onești de dreptul la proiectul inițial și contractul de destinatare pentru investiții de reface de infrastructură străzi în cartierul Bucoci, 6 martie și Cuciuri din municipiul Onești, numărul 1568-2015 și adițional numărul 5480-2015, prin care se suplimentează valoarea investiției pentru prin programul național de dezvoltare locală sub programul de regenerare urbană a municipiilor și orașelor în valoare de 2.903.795 TVA și modernizarea străzii în cartierul Slăbăzirea Belci, municipiul Onești, etapa 1, străzii cartierul Belci, numărul 11.667-2015 și actului adițional 5.481-2015 prin care se suplimentează valoarea investiției pentru programul național de dezvoltare locală în valoare de 1.909.309 lei cu TVA. Ca urmare a modificării cotei de TVA, conform legii 27/2015 prin codul fiscal, cu modificarea și completările ulterioare, bugetată în modul oficial 688/2015, articolului 291 privind cota taxei de valoare adăugată se mai ridică de la 24% la 26%, începând cu luna 1-2016, și adresa numărul 1584-11-2016, adresării dezvoltării regionale administrației publice locale, este necesară aprobarea documentațiilor și indicatorilor tehnice economice actualizate prin sintetizarea valorilor investițiilor menționate. Conform legilor generale actualizate, în documente de proiectantul investiției, se cer un proiect SRL prin proiectul numărul 10/2014, respectiv proiectul 18/2014. În aceste concurente, supunem că aprobările Consiliului Local, propunerea de aprobare a proiectului de hotărâre până la prezentare. Da, vă mulțumesc. Raport, cum atâmează, doamnă? Stimate doamnă și domnul consilier, în conformitate cu prevederile legii numărul 273/2006 privind finanțele publice locale și a legii numărul 215/2001 a administrației publice locale, Consiliul Local are atribuții aprobarea limitele comerțării grosare a uzărilor de investiții de interes local. Ca urmare a modificării codului TVA conform legii numărul 227/2015 privind codul fiscal, prin care cota taxei de valoare adăugată se modifică de la 24% la 20% începând cu 1 ianuarie 2016. Este necesară aprobarea documentației și indicatorilor tehnico-economice actualizați, reprezentând noile valori ale investițiilor sus menționate, refacere infrastructură străzi cartierele Bucoci, 6 Martie și Cuciuri și modernizare străzi în cartierul Belci, compuse din valoarea serviciilor lucrărilor executate, decontate sau neexecutate până la 31.12.2015 și valoarea rest de executat. 1. Prin puterea de Consiliu, numărul 101 din 21 iulie 2014, Consiliul Local Onești a aprobat documentația și indicatorii tehnico-economici pentru investiții în refacere infrastructură străzi în cartierele Bucoci, 6 Martie și Cuciuri din municipiul Onești, ce se realizează prin Programul Național de Dezvoltare Locală, sub programul Regenerare Urbană a Municipiilor și Orașelor. Conform devizului general actualizat în ianuarie 2016, întocmit de proiectantul investiției SECER drum proiect SRL prin proiectul numărul 10/2014, noi indicatori tehnico-economici sunt valoarea totală a investiției 2.939.578 lei cu TVA, din care lucrări construcții montaj 2.561.479 lei cu TVA. Valoare servicii executate și decontate până la 31.12.2015, 52.123 lei. Valoare lucrări servicii rest de executat la 1 ianuarie, 2.186.755,67 lei.
Sursele de finanțare vor fi suma de 2.822.582,79 lei. Va fi suportată de la bugetul de stat și reprezintă 96,02% din valoarea totală a investiției, cheltuieli nerambursabile, din care au fost realizate și depozitate cheltuieli de valoare de 9.920 lei. Prețul necesar pentru finalizarea investiției de la bugetul de stat este de 2.112.662,09 lei. Suma de 116.995,20 lei, inclusiv TVA, va fi suportată de la bugetul local și reprezintă 3,98% din valoarea totală, cheltuiel ce reprezintă cofinanțarea proiectului de către beneficiar, din care au fost realizate și decontate cheltuieli în valoare de 42.902,33 lei cu TVA. Restul necesar pentru finalizarea investiției de la bugetul local este de local. Da, este de 74.092,87 lei cu TVA. Cheltuielile conexe se vor suporta de la bugetul local. Durata de realizare 10 luni. 2. Prin hotărârea de Consiliul numărul 132 din 28 octombrie 2014, Consiliul Local a aprobat indicatorii tehnico-economici pentru investiția modernizare străzi din cartier de Slobozia și Belci, municipiul Onești, etapa 1, străzi cartierul Belci, ce se realizează prin Programul Național de Dezvoltare Locală sub Programul Regenerare Urbană a municipiilor și orașelor. Conform devizului general actualizat în ianuarie 2016, întocmit de către proiectantul 10 drum proiect SRL, prin proiect numărul 18/2014, noi indicatori tehnico-economici sunt valoarea totală 1.852.197 lei cu TVA, din care lucrări construcții montaj, 1.599.700 lei cu TVA, valoare servicii executate și decontate până la 31.12.2015, 20.944,04 lei, valoare lucrări serviciile executate, 1.831.252,96 lei cu TVA. Sursele de finanțare vor fi sumă de 1.752.734,02 lei, inclusiv TVA, va fi suportată de la bugetul de stat și reprezintă 94,63% din valoarea totală a investiției, cheltuieli nerambursabile, din care au fost realizate și decontate cheltuieli în valoare de 0 lei. Restul necesar pentru finalizarea investiției de la bugetul de stat este 1.752.734,02 lei cu TVA. Suma de 99.462,98 lei, inclusiv TVA, va fi suportată de la bugetul local și reprezintă 5,37% din valoarea totală, cheltuieli ce reprezintă cofinanțarea proiectului de către beneficiari, din care au fost realizate și decontate cheltuieli în valoare de 20.944,04 lei cu TVA. Restul necesar pentru finalizarea investițiilor de la bugetul local este de 78.518,94 lei cu TVA. Cheltuielile conexe se vor suporta de la bugetul local. Durata de realizare 10 luni. Având în vedere cele prezentate, vă rog să analizați și să aprobați proiectul de hotărâre în formă prezentată. Vă mulțumesc. Da, vă mulțumesc. Și eu avizul comisiilor. Aviz favorabil din partea comisiei. Da, vă mulțumesc. Înscrierea cu imaginea proiectului, vă rog. Următorii sau următorul? Domnule, nu ai 100 de 5 minute cu mâna ridicată. Nu rămas capul așa în partea aia. Deci să mă uiți în altă parte. Da, domnule, nu ai. Deci vrăjit sau vrăjitor? Vrăjit. Da. Alte persoane? Poftiți, domnul, domnul Pașcu. Bun, dar aici nu e oară, să repede bine. Nu trebuie să nu iei dragul. Eu o eroare în raportul de specialitate, cred că au legat programul, în loc de bugetul de stat era bugetul local. Și mai este la articolul 1 din hotărâre, eu nu sunt economist, dar am calculat de două ori și mi-a ieșit suma fără TVA-ul. Deci dacă avem 2.455.976 plus TVA, nu dă 2.939,578. Vreți ca doamna? Posibil. Posibil? Eu am la raportul de specialitate. Deci nu iese suma, adică... E vorba de hotărâre. Valoare de raport, deci chiar în hotărâre. Deci chiar în hotărâre, la articolul 1, litera A, avem cost estimativ al investiției. Exclusiv TVA 2.455.976 și cu TVA 2.939.578. Am să vedem, hotărârea nu... Trebuie să fie corectată acum. Da. Până o să ia cuvântul și domnul Bernaru,
Poți să aveți verificație în cifre. Copilul Leonardo. Deci aceste proiecte sunt foarte importante pentru comunitatea noastră și sunt să amintesc Consiliul Local că ele au fost aprobate din anul 2008. Dar au fost impedimente de ordin politic, nu s-au putut realiza. Iată că venind acest program național de dezvoltare, în anul trecut, în 2015, Guvernul Ponta a reușit să deblocheze situația și să prindă și în programul nostru la Onești aceste trei mari cartiere. Și cu cel din Slobozia, Belci, numai în al patrulea. Cel din 6 martie, Puciur, Bucurci, trebuiau terminate din 2012, în proces a fost canalizarea, dar niciodată nu e prea târziu. Fac un apel la conducerea primării prin domnul viceprimar cu atribuții de primar și compartimentului de investiții să facă tot posibilul ca Slobozia veche să intre în programul de modernizare, pentru că ea nu este prins acum. Acum se face etapa întâi în zona respectivă, Berciu și cele care le-am spus mai înainte, iar Slobozia care are și apoi o făcut verificările de rigoare să intre în modernizare în acesta anul acesta. Nu mă refer la contract, mă refer la face treaba. Asta de vedere. Și restul se ocupă colegii din atribuții, din compartimentul de primărie. Mulțumesc. Eu am crezut că vreți să spuneți că, iată, asfaltăm a 4 ore, 6 mari. Și tot neasfaltarea. S-au făcut numai reparații. Da, știu, iar asfaltăm. Și cu... Acum se fac lucrări cu canalizare, cu nu canalizare, cu rigore, cu mai multe lucruri care s-au investiții sunt de mare. Și este bine că s-a rezolvat. Posibilitățile au fost adăugate în acea pregătire. Eu am fost și am văzut. Citezați-l în drumul ăla. Colega, care vă întâlnesc zilnic de mai multe. Gata. Da, o secundă, să o întreb pe doamna Pașcu, la ce punct se referă? La articolul 1? La articolul 1, litera A. Păi nu, la articolul 1, litera A, e foarte simplu. Scrie investiții, iar referitor la investiții se menționează suma de 2.455.000, etc. Apoi slash, construcții plus montaj. Și la construcții plus montaj se face referire cu suma de 2.134.000. Deci nu există nicio relație de teza între ele. Nu, deci la litera A este costul estimativ al investiției exclusiv TVA, dar da. De sub este inclusiv TVA. Exclusiv TVA. Deci la penalitatea de titlu general, sunt cheltuieli care au fost recontate deja. Proiectul de reversibilitate care a fost recontat de tot. Domnul Cristian, nicio problemă. Facem în luna februarie un proiect de eroare de îndreptare a unei erori materiale. Nu este problema. Nu este. De acum ne-am obișnuit. Hai să ascultăm cadrul de specialitate. E simplu. Este corect. Deci, general, au fost recontate cu 24% TVA. Restul de cheltuieli... La el se la restul de cheltuieli se aplică cei 20% și adică ați căzut din suma care în fine, noi eu nu se economiz, dar da. Sună ciudat. Problemele lor. Vă mulțumesc și explicația. Mai insistat o dată și cu Claudiu. Hai să trecem la vot și să și venim la următoarea ședință. Vine și la mine preotul, ca să nu am treabă. Deci îți spun la vot proiectul în forma inițială. Cine este pentru? Îndreptă mirarea materială în sânța viitoare. Dar cine este împotrivă? Abține? Vă mulțumesc. Proiectul a trecut cu majoritatea voturilor. Trecem la votul punctul ordine de zi, la diverse. Vă rugăm, înainte de a vă spune anumite puncte de vedere, să punem în discuție contestația. Sunt obligat. A cui? A domnului Neghină. Ce contestație cu domnul ăsta? Ce e atât de important contestație? Cine a contestat? Cine a contestat? Domnul președinte, domnul președinte, haide, vă rog cu oamenii. Cine a contestat? Domnul Zarbu, luați cuvântul cu fată, nu? Și eu. Dar eu am venit pe mâna Neghină. Ei, domnul Toma, domnul Toma. Domnul președinte, întrebare, scuze. Da? Mai e ceva de discutat în afară de această plângere de la nu? La diverse? Dar ce plângere prealabilă? Din domnul Tofa. Așa zic și eu. Că... Ok, bă. Domnul Zahru, da? Eu îl las pe domnul Tofa. Păi el vorbesc? Da. Stimați colegi, o problemă care... Ok, bă, bă, să închid lista, că după aia și se întâmplă. Da, domnul Zahru. Doamna... Da, ce stau să... Și eu vreau să vă spun ceva.
O pleacă și dumneavoastră. Doamna Rodica Țăreanu, da? Păi nu vedeți că le-am plăcut din prostie acum. Doamna Rodica Țăreanu. Mai e cineva? Da, mulțumesc. Domnul Tofan, aveți cuvântul. Stimați colegi, o problemă care cred că interesează pe mai mult din cei care sunt sau din cunoștințe, colegi, prieteni, în legătură cu contractul avizului pentru persoane juridice. Dacă acest contract pentru persoane juridice este foarte urgent sau mai poate suporta anumite modificări. Domnule, am înțeles că dumneavoastră interveniți în asta, pentru că și prețurile sunt... Da, mâine va fi o ședință în cadrul ADIS cu Consiliul Director și în această ședință voi pune problema scăderii acelei cantități minime, pentru că nu mi se pare firesc ca ea să existe într-un cuantum atât de ridicat. În ceea ce privește prețurile, ele fiind obiectul unei licitații între ADIS și RomPress, în momentul de față nu am identificat calea legală pe care aș putea interveni în calitate de membru al Consiliului Director în această privință. Dar în privința cantității, deci eu v-aș sugera ca undeva începând cu 1 februarie să se semneze contractele cu RomPress și sper ca mâine la negociere să avem succes în acest sens. Poate ridica totuși problema asta cu tarifele. Cu siguranță o voi ridica, dar din informații pe care le-am în momentul de față, nu văd o posibilitate legală, ele fiind obiectul unei licitații. Doar anularea licitației. Vreau să-i răspund domnul Zazu cu modul de impunere. Să știți, când s-a fundamentat bugetul, noi n-am avut niciun nivel în 2014 când am avut cazul. Este adevărat că această taxă afectează foarte multe persoane fizice și cabinete medicale. Și consider, și o să vin în ședința următoare, consider că se poate pe impozitele și taxe pentru 2016, se pot aproba în 2016, să vin cu un procent mai mic. Dacă rețin bine minte, dumneavoastră ați venit cu o cotă de 0,8. Cota minimă. Da, la nivel de țară, cotele sunt între 0,9 și 1,3. Noi la asta ne-am orientat. Domnul director, eu când am solicitat, când am discutat despre politicile pe care le-am în ceea ce privește taxele și impozitele, v-am spus două lucruri. Da. Taxele din 2015, care se replică și în 2016, să rămână la același cuantum în lei, da. Iar noile taxe introduse să fie propuse în cuantum minim. Nu are cum. Eu vă spun că nu am verificat codul fiscal, pentru că nu este asta atributul meu. Eu fac asta prin dumneavoastră. Da. Nu o să fie la același nivel și vreau să vorbesc cu domnul Zazu, referitor la cabinetele medicale. Ei când au cumpărat acest cabinet, era o valoare în 2007. Legea îi obligă acum să facă o reevaluare. Vă dați seama că chiar dacă mișorăm procentul la 0,8-0,9, impozitul, să știți că va fi mult mai mare. Este posibilitatea de mișorare a procentului în acest an? Deci se poate mișora procentul. Trebuie să pun la urmă la februarie, o să venim cu o propunere. Și o să analizăm care este. Noi venim cu o propunere, dumneavoastră analizați. Pentru o creștere de peste 20% pentru medici și mi se pare foarte. Dar nu mai medici. Exact aceeași politică ne-o asumăm și noi. Da. Nu numai medici, și avocații. Eu am spus semnalul că am primit astăzi. Dar vă rog, doamna Rodica Țăreanu, aveți cuvântul. Pe doamnă totuși. Da. Pe teritoriul municipiului Onești au apărut diverse persoane, noi am constatat că nu sunt în raza municipiului, care pretind că sunt salariați ai Direcției Generale de Asistență Socială și merg la persoanele cu posibilități financiare pentru a fi ajutați, motiv cu bani, motivând că au persoane cu handicap, în special copii, care necesită diverse intervenții chirurgicale. Rugămintea mea este ca atunci când veniți în contact cu asemenea persoane să luați legătura cu noi pentru a putea infirma sau nu, sau confirma dacă acele persoane sunt salariați ai Direcției Generale de Asistență Socială. Doamna director, dar v-aș întreba, există totuși un salariat care să meargă în teren să facă activitatea asta? Stați un pic, deci sunt persoane venite din alte localități. Am înțeles, dar de la dumneavoastră din direcție. Păi atunci trebuie să clarificăm de la bun început acest lucru, că nu există nicio persoană delegată din partea Direcției de Asistență Socială să umple din ușă în ușă și să ceară ce-i face. Doamna Țăreanu, la mine la birou s-au trecut două doamne din Buzău, cu niște mații, erau un pic nervos, ca un copil în Buzău, în sanatoriu, și le-a dat 100 de franci la casă copilului. Dar de data aceasta s-au dus banii în cont. Dar ce vreau să asistanțe mereu? De data aceasta
V-am spus de data aceasta, ni s-au cerut banii în cont, noi am mers pe firul telefoanelor și a conturilor respective, am constatat că persoana este din Vaslui și în momentul în care am luat legătura din nou telefonic pentru a prezenta un contract de sponsorizare, de aia ne-a persiflat și a vorbit foarte urât cu noi că de fapt nu dânsa a solicitat. Deci atenție la aceste persoane. Am înțeles. Dar puteți, doamna Răzăteanu, nu domnul Zazu, domnul Apașu. Domnul președinte, dar nu mai avem majoritate. Eu observ că tot timpul, adică se pare normal dacă tot am început o ședință și nu s-a închis ședința de Consiliu. Bine, cei care au anumite motive, eu știu, foarte dreptăfite, pot să plece sau pot să spun cu învoierea președintelui. Nu văd asta nimic, asta scaunele goale. Dar nu, dumneavoastră conduce ședința și de-aia vă spun. Când dumneavoastră puteți să nu le dați voie să plece. Am dat drumul la tot. Și mai rămâne 3-4, așa rămâne 3-4. Doamna Pașa. Vă rog, domnul Ciuclea, pe spune vă spun. Doamna Pașa. Bă, Ciuclea, nu, întrebarea mea, dacă și alți cetățeni ai orașului care trimit petiții către Consiliul Local o zi înainte de ședință, dacă aceste petiții ajung la noi, aceasta a ajuns. Acum două zile a fost înregistrată și tamam, astăzi este prezentă la noi. Nu-i dau citire că n-are rost. Dar sunt foarte mulți cetățeni sau firme care se adresează exclusiv Consiliul Local, dar la noi nu ajunge absolut sau mai nimic. Este o... Daniel, lasă! Nu mai zic nimic! Da. Lasă! Mai bine închide microfonul, că mai zic. Nu, mai am. Nu mai cinstit. Să astea erau fapt divers că ne-am trezit cu această adresă. Știu foarte multe persoane care au trimis adrese către noi sau către administrație și care nu au primit nici în ziua de azi răspuns. Știu foarte mult. Mai departe, zici problema ai... Nu, problema legată de partea de salubritate. Că e un subiect care se discută în aceste lucruri. Tot legat de ce a apărut în mediul online, a fost un primar. Fostul primar care este taman pe invers ceea ce a hotărât dânsul cu ceva timp în urmă. Adică dânsul este acum împotriva propriilor consilieri, ceea ce mi se pare absolut ireal ceea ce se întâmplă. Faptul că dânsul a participat în cadrul ADIS-ului, s-a semnat contractul cu ADIS-ul, din 2013 sau dacă mai devreme sau mai târziu, iar acum este împotrivă, mi se pare absolut ireal. Legat de hotărârea din 2012, în care s-a stabilit tarifarea și un preț pentru populație, de ce n-a zis până acum, când era în funcție de acest preț, că era mai mare sau mai mic, țin minte că a fost o hotărâre de Consiliul Local, inițiată de dânsul un regulament, prin care firmele la autorizare de funcționare erau, li se impunea un contract de furnizare de servicii de către SERSAR. Absolut normal. De ce atunci n-a spus nimic? De ce spune taman acum, că nu mai este în funcție? Este întrebarea la care n-aștept răspunsul, este doar un punct de vedere pe care l-am observat nu numai noi și alți cetățeni al orașului. De ce dintr-o dată, când nu mai ești în funcție, ești împotriva sistemului? Mulțumesc. Da, mulțumesc și eu, domnul coleg. Apropo de acuza adusă de domnul Zadu, când primulează dumneavoastră, nu se gestionează bine în Hârtia. Lăsați-l în pace, nu știm noi că mai apă Hârtii și Hârtii se salinează. Nu, eu pot să vă spun că tot ce vine pe Consiliul Local și vine la birou nou este transmis în prima, proxima ședință, este transmis Consiliul Local. Asta vreau să spun, dacă aveți cunoștință de Hârtii. Începând cu 1 ianuarie 2016. Și n-am ajuns la Consiliul Local, vă rog să ne le spuneți. Pentru că mi se pare puțin acuze nedreptățite. Eu înțeleg că se intră într-o pre-campanie electorală, îl înțeleg și pe domnul Martin vis-a-vis de salubritate, dar am marea și marea rugăminte și fac un apel, din păcate nu sunt toate forțele politice, războiți-vă pe plan politic între dumneavoastră, dar evitați să scoateți castale de foc cu mâna funcționarilor publici din primărie. Pentru că se aduc tot felul de acuzații, că suntem, că facem, că nu facem. Suntem funcționari publici, ducem la îndeplinire hotărârile Consiliului Local, ducem la îndeplinire dispozițiile primarului, dar nu este corect să aruncați cu noroi sau cu ghiare. N-am spus nimic de funcționari publici, eu am spus de administrație. Actul administrativ nu aparține funcționarilor publici. Aparține celui care e pus în scaunul din vârf cu funcționarilor publici. Faceți referire asta. Așa am spus. Administrație publică înseamnă primar, viceprimar, secretar și aparatul de specialitate al primarului. Stai așa un pic.
Eu vorbesc de cei care coordonează activitatea. Dumnezeu coordonați, dumnezeu executați ceea ce vi se cere, da? Mai jos sub el persoanei pe care coordonează. Nu se aude la microfon. Deși domnul Spânul are sub, are aparatul său, secretariatul, pe care îl coordonează, pe care îl spuneți. Dar domnul Spânul, poftiți. Elena, mai ai ceva? Dar eu am o chestiune pe care m-aș vrea să spun, este legată de același subiect. O să vreau să vă solicit, domnule Grizan, pentru că sunteți viceprimar cu atribuții de primar. Cred că ar fi necesară intervenția dumneavoastră și, prin, și pe site-ul primăriei și pe pagina dumneavoastră personală de Facebook pentru a infirma absolut tot ceea ce, tot ceea ce a scris fostul primar și a promovat pe pagina de Facebook. Vorbim de o petiție care minte populația. Dumneavoastră am văzut că nu sunteți de acord odată ce votul pe care l-ați dat astăzi la proiectele 8 și 9 a fost acela de a respinge plângerea prealabilă. Uitându-ne la adresa făcută de fostul primar și plângerile prealabile ale Fersaului, vedem că partea de început se potrivește foarte bine. Deci, atâta vreme cât fostul primar este încă președintele organizației din care faceți parte și atâta vreme cât dumneavoastră ocupați scaunul de poziția de viceprimar cu atribuții de primar, eu cred că aveți o obligație morală față de comunitate pentru a-i informa corect. Dumneavoastră, la acest moment, nu că aveți obligația morală, deci să vă duceți din ușă în ușă și să le explicați oamenilor că au fost induși în eroare. Deci a fost, este vorba de o petiție populistă. Deci nu avem voie, nu avem voie să facem astfel de chestii. Deci vorbim chiar de o chestie care este... încearcă a avea iz electoral, dar până la urma urmei, în campanie electorală trebuie să avem cu toții bun simț și trebuie să avem respect față de cetățeanul care ne dă votul. Nu se poate să aveți în partid un președinte care să facă astfel de lucruri și văd că niciunul dintre dumneavoastră nu e de acord cu dumneavoastră, adică sunt niște lucruri care n-ar trebui să... Eu sunt de acord, doamnă. Sunteți de acord? Așa explic. Dar ați votat în votul. Nu, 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 Am spuneți, vă rog, și apoi vă completez. În primul rând, n-aș vrea să intru prea mult în polemica asta. Nu e o polemică. Dacă acum ați menționat de contul meu și de poziția pe care o am referitoare la această chestiune, puteți să urmăriți Cristea Alexandru, mă găsiți pe Facebook, sau Alexandru Cristea, nu știu exact care e ordinea. Dați la fel de multe share-uri ca și președintele dumneavoastră. Da, dacă vorbiți peste mine, înseamnă că nici cei 7 ani de casă... Da, da. Tot timpul gândiți cu chestii de genul ăsta, iar păi da, dar nu fie nemotivat. Chestii de bun simț. Da, da, exact. Să vorbim pe cuvântul. Da, mulțumesc, președinte. Da, deci punctul de vedere mi l-am expus pe pagina personală de Facebook și este același pe care l-am susținut și în ședința de astăzi. Însă ce înțeleg eu din demersul domnului Neghine este faptul că dumnealui nu este de acord cu cuantumul acestei taxe, în sensul în care și-ar fi dorit ca la momentul când el a fost aprobat prin masterplan să fi fost discutat, negociat și mai bine, mai în detaliu, fundamentat, astfel încât să se creeze un avantaj legal, firesc, pentru cetățenii municipiului Ionești. Eu sunt de acord cu acest punct de vedere că în 2010 s-a trecut foarte ușor cu vederea peste masterplan, peste felul în care a fost fundamentată această taxă, dar astăzi eu nu pot să aprob o altă taxă pentru că nu am argumente legale, nu am o bază de fundamentare a unei alte taxe decât acel master plan. În momentul în care vom avea primele previziuni în ceea ce privește activitatea de colectare, cantități, prețurile existente, vom putea face o altă fundamentare și vom putea avea o poziție pertinentă, legală, referitor de această chestiune ca administrație publică. Deci, în momentul de față, îmi asum acest 9,25 de lei, pentru că el a fost votat în 2010 printr-un plan tarifar aprobat de Consiliul Local de atunci, prin master plan, iar dacă noi astăzi nu am menține, din punctul meu de vedere, dacă nu am menține această taxă, se va ajunge ca Uneștiul să nu mai aibă serviciul de salubritate și eventual să plătim și datorii de câteva milioane de lei. Aici încep să vă recunosc, dar acum încep să vă recunosc. Ce este problema? Dar este bine să interveniți și să clarificați această... Eu mi-am expus punctul de vedere mai departe... Este invizibil, stimate coleg. Deci invizibil este punctul dumneavoastră de vedere... Pentru cine a luat să vadă? Nu. Mă scuzați, v-am întrebat. Cei 7 ani de acasă pare să credeți cam într-o oră, ca să fie inimitabilă. Asta vreau să vă spun acum.
Nu, eu sunt un om de bun simț, așa că nu mi-e rușine să recunosc dacă greșesc sau... Spuneți-mi, doamne. Eu zic în felul următor, intervenția viceprimarului cu atribuții de primar și a primăriei municipiului Onești, în situația asta trebuie să fie una promptă și nu știți să fiți prompți, pentru că nici în managerierea acestei probleme cu ADIS-ul nu ați fost foarte prompți, nu s-au făcut comunicate. Spre exemplu, în satul catolic astăzi, s-a scos gunoiul miercuri, n-a venit nimeni să-l strângă, dar nici nu am primit adrese că el trebuie scos lunea. E o chestie de a manageria corect anumite lucruri. Pe mine vă rog să mă scuzați că eu am un musafir important acasă. Și o să mai am niște... Domnul Martin, dacă vine părintele acasă să sfințească casa, nu faci campanie tu al lui. Oh, că... Din fericire, fac parte într-o lege care... Permite. Acum, foarte bine. Discutăm alte probleme. Vreau dumitare. O să am câteva întrebări pe care o să vă rog să le notați undeva sau dacă nu o să le notați, o să vi le comunic eu. Sunt întrebări venite de la oamenii care locuiesc în acest oraș. Și nelămuriri legate de modul în care se va face plata către Rompres. O persoană care locuiește vara la țară, pentru că sunt foarte mulți care procedează în felul acesta, cum face dovada că nu mai locuiește în locuința din oraș ca să nu plătească de două ori același serviciu? În primul rând, întrebarea nu înțeleg de ce vine direcționată către plata de două ori acelui serviciu, când se știe foarte clar și dumneavoastră trebuie să știți în calitate de consilier local că nu poate să se plătească de două ori, pentru că nu are voie să tarifeze, nu are voie să factureze. El are casă și în altă parte. A, lăsați-mă să termin. Păi nu am 7 ani de acasă, nici dumneavoastră mi-aveți, așa că n-am nici niciodată. Nu mă spăs că n-am nici 7 ani de acasă. Știu. Bă, da. Tu n-ai nici vreo 3, da? Nici unul n-am. Da, știți cum? Când îmi dau mâna acolo. Da? Totuși. Există o declarație de impunere pe care o completează fiecare persoană în parte. În momentul în care se înregistrează diferențe sau schimbări în ceea ce privește situația declarată, persoana respectivă vine și depune o nouă declarație. Caz concret. Luna ianuarie, persoana vine, declară că sunt două persoane în locuință. Este situația valabilă până în iunie când pleacă la țară. Când pleacă la țară, nu mai este nicio persoană. Luna iunie vine, depune declarație că nu mai este nicio persoană. Revin în oraș, se întoarce și depune declarație, cum se întâmplă și la procese de proprietari. Exact aceeași procedură. Pot interveni acum? Vă rog. Am înțeles că trebuie acte justificative și foarte greu ca atunci când ești la țară... Nu știu cine v-a spus acum. Sunt oameni care au venit, au întrebat la primărie și au venit și... Nu. Dar ce, înainte când plecam la țară și mă duceam asociație și mă scădeam două luni de zile când plecam în oraș, ce îmi cerea acte justificative? În schimb, se vor putea face corelații cu datele pe care le primim de la asociațiile de proprietari în privința asta. Și regulamentul prevede atât declarație pe proprie răspundere sub sancțiunea de fals. Sigur că de declarație. De declarație, da, vă mulțumesc pentru că ați participat. Domnul președinte. Poftiți, domnule. Nu mai câteva cuvinte. Ați văzut că astăzi nu am vorbit. Da, mulțumesc. Vă cum vedeți, sunt un doliu. Nu vreau să fiu loc cu nimeni, dar vreau să iau apărarea în câteva cuvinte a consilierilor, pentru că, nu știu, în ultimul timp s-au făcut niște atacuri împotriva lor. Deci consilierii nu sunt nici voi, nu sunt nici o turmă, cum în mod, cred eu, pripit s-a exprimat domnul Paris, pentru că dânsul nu, vocabularul acesta nu caracterizează și i-a sărit, să spunem așa, muștarul, fără niciun motiv. Cum de fapt s-a supărat și domnul secretar iar fără niciun motiv. Nu știu dacă noi vreodată am insistat pe lângă dânsul sau l-am portat să facă ceva politic sau, eu știu, bănuim cumva pe consilier, pe funcționari sau i-a tratat într-o luptă, cel puțin eu nu am făcut acest lucru. Deci consilierii ăștia sunt și oameni, sunt într-adevăr presiuni asupra lor, sunt interese, sunt presiuni chiar și din partea conducerii partidului pentru a da un anumit vot, dar sunt niște consilieri care unii sunt mai ascultători, alții mai puțin ascultători, mai rebel, ca să spun așa, dar în final, când ajung aici, eu zic că votul dă pentru comunitate, pentru interesul public, așa cum înțeleg interesul public. Unii au anumită
idee despre hotărârea care ar fi considerat că altfel este lucru, dar vreau să spun și cred că în momentul toți consiliile, cel puțin în perioada când am fost eu, au votat potrivit conștiinței lor și au crezând că votează în interesul public. De aceea am vrut să iau această scurtă apărare, fără să fac alte acuzate, fără să mă refer la persoanele care au început să atace acești consilieri, pentru că nu mi se pare nedrept. Adică ei lucrează și în ședințe, și în afara ședințelor, și domnul consilier știe, se interesează și de alte probleme din timpul lor liber, pentru o indemnizație care știm cât e și încep, se pare că se începe campanie. De aceea cred că toate acuzate sau insultele sau care s-au nu sunt adevărate, iar motivul pentru care s-a invocat demisia Consiliului Local chiar nu este un motiv de demisie. V-ați credeți că eu îmi dau demisia? Eu nu mi-o dau pentru acest motiv, că nu am de ce. Dacă s-ar invoca un motiv pentru care m-aș face vinovat, aș simți, aș fi primul care, pentru că eu am onoarea demisiei. Mulțumesc. Mulțumesc și eu pentru participare. Mi-am dat dezbatere în comisie. Vă urez un moment plăcut.